Crimă prin mica publicitate, de Rodica Ojoc, brașoveanu. Lectura, Valentina Simion. Capitolul 1. Anunțul. Trilul telefonului s-a îndărit liniștea încăperii. Bărbatul abandonă revista și ridică receptorul. Ca de obicei, mut, lăsându-l pe celălalt să-și semnaleze prezența și identitatea. După câteva cuvinte, îl întrerupse. Te-am recunoscut. Ce-i? Avem o baftă fantastică. Nesperată! Persoana urcă singură, de bune voie și nesilită de nimeni, treptele ghilotinei. Nici o investiție. Risc zero. Beneficiu 100%. Ai băut? Nu. Am citit România de azi. Bagă farul la diverse. Căsuța agenției 4722. În maxim 3-4 zile, afacerea e rezolvată. De ce așa mult? Celălalt chicoti. Nu fi absurd, baby. Dă-i timp să se coafeze. Bărbatul își puse canadiana, încuia apartamentul și se îndreptă spre cel mai apropiat chioșc de difuzare a presei. Chiar și după Revoluție, când primea gazeta, bătrânul Mișu Pavelescu, de fapt Mihai Mircea Tudor Ionel Pavelescu, pe scurt pentru prietenii și foștii colegi de serviciu, etc., consulta în primul rând mica publicitate. Azi îl interesau mai puțin decesele, singura rubrică nepolitizată, pe vremea lui Ceaușescu și care merita lecturată. Bineînțeles, nu o făcea cu cinismul lui frate său. Cornel, un excentric de profesie, exulta zgomotos ori de câte ori întâlnea numele vreunui amic, cunoștință, coleg, îngropat în chenar negru, sub mormane de adjective. Nobil, neprețuit, unic, irepetabil. Vorba aia, mor doar sufletele de elită. Cum te bucuri, domnule? Se interesau neavizații. Ești fericit că s-a prăpădit Ionescu? Ziceai că ați fost colegi de promoție, ați împărțit odaia, paltonul, conserva de fasole și, mă rog, amururile. Al naibii să fiu dacă te pricep. Cornel, show-ul era verificat, explodat triumfal. Da, domnule, mă bucur, sunt radios, sunt ferice. Încă unul care a scăpat de comuniști. Nu. Hotărât. Starea de spirit a lui Mișu Dăcă era mai puțin categorică. Întâlnind în jurnal nume cunoscute, trecute în neființă, devenea nostalgic. Făcea parte dintre oamenii care, plimbându-se de pildă toamna pe aleile Cismigiului, remarca doar frumusețea impresionantă, ultimul suspin, a trandafirilor târzii, policromul luxuriant al vegetației în agonie. Nuanța însă nu-l indispunea, anticipând doar bucurile albe ale apropiatei zăpezi. Iar zăpada nu-i sugera în primul rând ce rapidă lână cu care dormea noaptea din pricina caloriferului înghețat. E fantastic, mânșer, când mă culc, mai mult mă îmbrac decât mă dezbrac. Ciclopățea bucuriile sărbătorilor de iarnă. Crăciunul cu omăt generos, cozonacii, chiar copți noaptea la un foc insuficient. N-au crescut grozav, de vină și făina, dar tot miroase în casa a vanilie și sărbătoare. Micile surprize de sub rădusul de 70 de lei cumpărate de la florărie. Mișu Pavelescu era o fire fericită. Nu și amintea decât arare ori de păcatele unei persoane, iar dacă aceasta nu mai exista, tot ce fusese urât, meschin, detestabil sau chiar ticălos într-un inventar de viață, era etichetat cu îngăduință drept originalitate sau moment de panică mentală dictat de conjunctură, cum noi așa putem înregistra fiecare dintre noi. Pe bătrân îl interesa mai nou ce cumpără bucureșteanul, sesizând diferența față de preferințele ante-revoluției. Bagă de seamă, se adresă nevestisii. Nu se mai bate lumea chiar așa pe video, recordere, casete XY sau Z, sigilate orba, televizor în culori și alte drăcii japoneze. Dar ce caută, dragă? Doamna Lili aruncă o lingură de făină în cratiță. În casa Pavelescu se mânca țeapăn, pentru că... Hai să fim sinceri, după 40 de ani nu mai ai altă plăcere. Și își răsuci privirile languroase. Mai aveau 4 ani până la nunta de aur și se iubeau. S-a schimbat optica, fii atentă, exclamă bătând cu unghia în gazetă. Uite ce zice ăsta. Vilă, 6-10 camere, ultracentral sau apartament 4-6 piese. Altul, cumpăr casă, 8-9 camere, curte, domenii, televiziune. Au apărut și colecționarii. Pe tipul care caută capete de păpuși din porțelan îl știu de cel puțin 10 ani. Lasă-l pe ăla. S-au evit acum nababii, ceasuri vechi, mărci prestigioase, tabachiere, colecție de pipe, vase Gale, Daum, Nancy, Lalique, tapiserii originale.
Ia uzi-o și pe asta. Caut cercei cu briliante mari. Își scoase ochelarii, uitându-se la nevastă sa cu gura căscată. În colțul buzelor strălucea un molar îmbrăcat în aur. E clar! Doamna Lily, bine dispusă, stare de spirit constantă, generată de o digestie excelentă și o oglindă care, deși cadou de nuntă, rămânea mereu amabilă, își scoase șorțul înflorat și l-agăță lângă ștergare. Ce-i clar? Inflația! Asta e! Oamenii se grăbesc să investească, să scape de capital. Fugi de aici! Ești alarmist! Economist! Eu văd mai departe! Am prevăzut sau nu că... Ai prevăzut! Îl întrerupse nevastă să râzând. Treci dincolo că aduc ceaiul. Bătrânul se așeză pe canapea, continuându-și lectura. Doamna Lily scoase din vitrină serviciul de ceai de argint. Erau oameni care se respectau. Nu mâncau niciodată pe o față de masă pătată, foloseau șervețele brotate și cea mai scumpă veselă din casă. Pavelescu început să chicotească. A ajuns la matrimoniale, gândi mașinal doamna Lily, întrebându-se dacă se aducă și plăcinta cu fructe. Simți că îi plouă în gură, dar își aminti cu neplăcere că Astrahanul, o piesă istorică, cea mai importantă din garderobă, n-o mai cuprinde și renunță cu un oftat imperceptibil. Aha! Exclamă bătrânul. Ce-i? Pavelescu era un omuleț norocos, scutit de accidentele destinului. Viața lui decursese lin, fără convulsii, fără piruete spectaculoase. Cineva, acolo sus, îl uitoase sau nu-l lua în seamă. Poate de aceea rămăsese cu o capacitate de emoție unică la vârsta lui. Întâmplări minore luau proporții de extraordinar. Palpita cu voluptate la evenimentele din viața celor din jur. Ce-i? Repetă doamna Lily. Nu mă fierbe! A apărut anunțul Valentinei. Ei, lasă-mă! Ia să-l văd și eu! E așa cum l-am făcut noi! Răse încântat bătrânul ca după o strașnică ispravă. Întocmai, ce credeai? Pune-ți ochelarii! Pieptul agresiv al doamnei Lily se zbuciuma de emoție. Ochii sclipeau, vibra năsucul odinioară delicios. Îți vine să-l mănânci! Acum, mult prea poznaș pe un chip sexagenar, stârnind hilaritate, dar și regretul. Trebuie să fi fost în ostimă foc pe vremea armistițiului. Buzele pline îi frământau ca dinaintea unei bătăvi cu baclavale. Pavelescu o privindu-i eșat. Arată ca o fetiță de 12 ani și nici o zi mai mult. Zi tare, Lily! Stai să-mi trag sufletul! Adu-mi aminte să-ți schimb pijamaua! Respira adânc și începu să citească, ondelându-și degetele grăsului în aer pentru a marca miezul fiecărui cuvânt. Doamnă, 45 de ani, simpatică, distinsă, excelentă gospodină, fără copii, situația materială mijlocie, caut domn, 45-55, intelectual, serios, fără vicii, în vederea căsătoriei. Căsuța agenției, 4722. Doamna Lily rămase cu ochii ațintiți în ziar. Bărbatul său se plimba prin sufragerie, îmbătat de entuziasm. Strașnic, nu? Se vezi acum emoții pe biata Valentina. Eu zic că în maxim 2-3 zile primește răspuns. Tu de ce taci? Nu ți-e bine? Doamna Lily împături ziarul. Ce ai? Insistă Pavelescu îngrijorat. Femeia își încloștă degetele în stofa moale a capotului. Nu știu, dragul meu, dar parcă am așa o postrângere de inimă, din senin. Nu era urâtă. Avea o siluetă pasabilă, fără probleme pentru croitoreasă, un tip cu trăsături regulate. Desigur, nu o confundai cu Liz Taylor, dar nici nu părea accidentată de un tractorist beat ca Belmondo. Se fălea mai ales cu o dantură splendidă și, cu toată obiectivitatea, nu și-arăta vârsta. Nu albise, cele câteva fire de păr alb nu alcătuiau șuvițe și cădeau distins, fața rămăsese netedă. Se compara mereu cu colegele de serviciu și de generație, înregistrându-le de fiecare dată, cu o satisfacție intestină, abia camuflată, minusurile. După 40 de ani, cele mai multe erau vopsite. Castaniu, nu-i strident, se apropie de natural și se mai găsește cromoplatin în nuanță. Iar râdurile le însemnau pe chipuri hărți necruțătoare. Fără să fie exagerată, reflecta Vali în timp ce, privindu-se în oglinda lupă, își defrișa cu penseta buza superioară, arăt cu cel puțin 7-8 ani mai tânără. Și totuși, nu plăcea. O realitate de care era conștientă, dar pe care o traducea, pentru ea însăși, într-o formulă îndulcită, scutind-o de crize de autonemulțumire. N-am avut noroc.
adică urâtă nu, proastă nu, gospodină, de familie. De niște ani reintraseră în circuitul modei numele cu rezonanță non-proletară. Casă, serviciu onorabil, fără copii, fără obligații, nu mai zic născută în zi mare, de întâmpinarea domnului. Și totuși, constatase încă de la 15 ani că nu are succes. Călea ceaiuri, rezema zidurile, admirând dansatorii, că telefonul nu sună decât pentru interese străine de persoana ei. Poți să-mi împrumuți cursul la tehnologie? Ai de unde-i Doina? O caut de dimineață, credeam că la tine. Scuză-mă, ai popiu? De adolescentă avusese o dorință fierbinte, obsedantă, unică. Să se mărite. Nu era o veleitară. Nu ataca imposibilul, iar spectaculosul, neprevăzutul, aventura, o speriau. Se socotea modestă și, într-adevăr, visurile nu escaladau piscuri intangibile. În fund, ce am dorit? Un bărbat cum se cade, o gospodărie decentă, un copil, o familie, ce mare lucru! Nu odată, problema fusese dezbătută și de vecinii ei, soții Pavelescu. Bătrânul începea de regulă discuția înainte de culcare. Cu două perne sub ceafă și ochii repeziți în tavan, o asista pe nevastă sa care își făcea obrazul la oglindă. Doamna Lili socotea că tenul și părul sunt cele mai prețioase daruri ale unei femei și, în consecință, efectua conștiincios în fiecare seară toaleta feței. Nu pricep, dragă, comenta pe același ton și cu aceleași cuvinte Mișu etc. De ce fata asta nu are trecere? În definitiv, s-au cazat atâtea femei care sunt inferioare din toate punctele de vedere. Ce? Parcă le zic a Filip era mai procopsită. Nu, mărâia doamna Lili scoțându-și crema cerată de pe buze. Sau Dora și atâtea altele. Explică-mi și mie, ce are Valentina? Eliberată de mască, Pavelească desfăcea brațele a fatalitate. Aia e, că n-are. Țin la Valentina, e o fată bună în felul ei, dar asta nu-i de ajuns. Cum nu-i de ajuns? Are atâtea calități. Cunosc, scumpule. Gospodină, chibzuită, economă, nu umblă după golan, serioasă. Cu asta face o carte de morală, nu un dormitor comun. Din păcate, Valentinei nu-i place adevărul și dintre ale ei n-o scoți. Care ale ei, Lilișor? Nu deranjează, n-o simți. Lasă antreul curat, nu abuzează de debara. Soții Pavelescu și Valentina locuiau la comun. Un comun însă mai special. Cândva fusese un apartament splendid de 5 piese, cu atenanțe bogate. Reglementările dure din anii 50, privind spațiul locativ, siliseră fostul proprietar să-l împartă, ridicând un zid despărțitor. Realizase astfel două locuințe, separat ajustate, rămânând comun doar vestibulul de la intrare. În realitate, se locuia comod și, cei mai important, rămăseseră în centru, pe Brezoianu. Doamna Lili dezmerdea întreagăt nasul bătrânului. N-o simți, ține antreul curat și face clătite incomparabile. Dar te-ai îndrăgostit tu de mine, puișor. Bine, dar aveam altă vârstă, altfel se punea problema. Ce? Nu fi caragios. Dar ce lipsește? Nu mă pot desprinde de tine, asta lipsește. Tot. Și dacă încerci să o consiliezi, o ține tot hăis, orcea. Cum știe ea? I-am spus de atâtea ori, măi fetițo, îmbracă-te. Nu mai ține cârpele într-un lap, că se taie și se demodează. Uite, vine primăvara. Coase-ți ceva chic, modern. Len. Lasă, tanti Lili, că pentru serviciu sunt bune. Acolo, după câteva luni de la angajare, cel mult un an, ajungi mobilă. Nu se mai uită nimeni la tine. Și pe urmă, unde ies eu? Păcat de parale. E modestă, opină moale Pavelescu. Zgârcită. Fii atentă, Lilișor, că exagerezi. Prea te avânzi. După teoria asta, toți avaria ar fi gelibatari. Doamna Lili trecu în spatele paravanului, un suvenir de familie, ale cărei fețe de mătase fuseseră mereu schimbate de către posesorii succesivi în funcție de jocul moștenirilor și își puse cămașa de noapte. După 60 de ani, evitase să se mai dezbrace în fața domnului Pavelescu, după cum la fel acesta ignora că are o lucrare dentară mobilă. Mi se pare odios să ne ținem amândoi dinții pe noptieră. Vorba aia, încurcăm protezele și pe urmă dăm vina pe dentist că e imbecil. E din toate punctele de vedere zgârcită, vorbi după paravan doamna Lili. Nu dă nimic de la ea. Nu e simpatică, nu știe să zâmbească, să spună o glumă. Ai văzut-o când am avut musafiri. Stătea mobilă și aștepta să o destreze alții.
Voi, femeile, sunteți răutăcioase. Sigur, Vali nu-i prea expansivă. În schimb, persoanele mai așezate sunt odihnitoare. Nu i-a cerut să zbârne nimeni ca un bondar. Tu nu vezi că n-are nicio prietenă? Ți se pare normal să nu fie în vizită cu nimeni? Să nu primească un telefon? Tu nu vezi că nu sună telefonul? Nu, telefonul nu suna niciodată pentru Valentina. Călcându-și cu aplicație o bluză brodată de mână, Valentina se gândea cu emoție la seara de mâine. Avusese o idee inspirată de îndanunțul matrimonial. Tot a fost bună la ceva și revoluția. Conchise atentă la pliurile gulerașului. I se părea de bun augur că răspunsul cunoscutului fusese prompt. Îl găsise la 2 zile la căsuța agenției, iar compunerea în sine îi făcuse o bună impresie. Personajul preciza că este inginer, are 50 de ani, locuiește în București și dispune de o situație materială confortabilă. Nu caut, stimată doamnă, decât un suflet bun, cald și sincer care să mi se alătureze. Valentina lăcrimă înduioșată. Cine știe ce drame ascunde fraza asta? Se și vedea, duioasă și calină, așteptându-l cu un șorțuleț cochet, proaspătă ca o primăvară. În bucătărioara intimă, musacaua stă caldă la cuptor, papucii sunt pregătiți în vestibul. E obosit, tracasat de slujbă, de colegi invidioși, de un șef obtuz. Cu un surâs, cu un cuibărit tandru la pieptul lui, îi alungă crețurile cele rele de pe chip. De-aș ști cum arată! Și se gândea cu nerăbdare și dulce spaimă la primele clipe ale întrevederii. Fără să-și dea seama, îi împrumuta inconștient cărura lui Burt Lancaster. Figura era înseșteasă, cețoasă, ca într-o fotografie voalată. Tot pozitiv aprecie și graba necunoscutului. După reacția imediată la anunț, la telefon se arătase la fel de sorit. Valentina, sugrumată de emoție, cu inima care funcționa cu 200 pe oră, acceptase fără fiță de cinema întâlnirea fixată a doua zi. Ce sens are să amânăm o întrevedere pe care o presimt foarte plăcută? Glasul dumneavoastră îmi spune totuși că sunt un bărbat norocos. Încercă să fie cochetă și se mirase dulce. Norocos? Da, nu citesc decât întâmplătorul România Liberă. Pe semne că trebuia să dau de anunțul dumneavoastră. După ce se încheiase conversația, Valentina începuse să râdă nervos. Nu zău, ce curaj pe tine! Curaj să dea anunțul, să înfrunte zâmbetul funcționarei care îl înregistra, curaj să formeze numărul de telefon al necunoscutului. Își amintea înveninată comentariile colegilor de serviciu. Când soseau ziarele, consultau în primul rând matrimonialele. Citau rubrica întreagă cu glas tare, în amuzamentul gras al biroului. Plouau cu observații spirituale și inteligente, se sugerau formule noi, incluzând și precizări de alcov, iar la acel așteptăm și provincia, inclus generos într-unul din anunțuri, biroul fu cutremurat de un râs zgomotos. Procedeul mi se pare rușinos și lipsit de demnitate, decretase arhitecta Monica Rareș. Recunoști public că nu ai spor la bărbați, că-ți arde buza după o pereche de nedragi. Barem, gentilomii care recurg la asemenea truc sunt de-a dreptul jalnici. Nu-i chiar așa, mașer, o contrazise altcineva într-o doară. Destinul trebuie forțat, ocaziile inventate. Poate că treci zilnic pe lângă personajul mult interesat, dar îl ignori. Valentina își umezi degetele și încercă talpa firului care sfârâie ușor. Le dă mână să vorbească. Rărășoaia are un tont, slugă, nu bărbat. Ea face doar efortul să respire. După aia l-altă, umblă legiuni de derbedei. Nu se poate lucra în birou de atâtea telefoane. Dar ia stai tu! De la o vreme începuse să vorbească singură, fără să-și dea seama. Să stai tu singură cu anii, să nu te duci într-un concediu, că n-ai cu cine. Să mănânci ou roșu fără să ciocnești. De revelion, să înghiți 2 oxaze pame și să te culci cu perla în cap. Nu mai zic de sfaturile ordinare, la cea mai mică izbucnire nervoasă. Auzi ciocănit în ușă și puse fierul pe suport. Doamna Lili, jovială ca întotdeauna, o cuprinse într-o privire maternă. Și zi așa, mâine ziua cea mare. Îți spun drept scumpă, cred că sunt mai emoționată ca tine. Valentina îi zâmbi recunoscătoare. Mi se taie picioarele doar când mă gândesc. Ei, lasă, dragă, că n-o pica prințul Charles. Ce vrei să pui pe tine? Mă gândeam la bluza asta cu foile negre. Nu, dragă, se strâmbă bătrâna. Prea aducea dăscăliță. Nu zic despuiată, dar nici ca activistele de partid alese în prezidiu. Frivolizează-te și tu puțin. Mergi mâine la serviciu? M-am învoit. Mai dau aici cu cârpa și mă duc la coafor. Auzi, vrei să-mi faci o plăcere?
Spre încenele bine pensate ale Valentinei pictară două semne de întrebare. Doamna Lily urmă precipitat pe un ton de rugăminte. Du-te lângă ciocărlia la Viorica și lasă-o să te tundă și să te aranjeze cum știe ea. Are o mână extraordinară. Dar sunt mulțumită de Flora. Și coaforul Lido. O fi Lido, dar te tundă de parcă ai fi Anna Poker. Continuă repede pentru a nu-i da timp să se supere. Vezi să ai și tu o floare în casă, un coniac ceva, că nu-l tratezi cu sirop de tuse. Valentina izbucni în plâns. Paveleasca s-a alărmă. Ce-ți veni, draga mea? O cum flat să-ți trebuie mâine. Să-ți faci neapărat o mască de seară cu gălbenuș și fișe vitamina A. Și lasă prostiile. Hai să vezi că o să fie bine. Minți. Am eu așa o presimțire. Valentina își îndreptă ochii spre icoană. Aș vrea să mă văd poi mâine. Un bărbat suplu, elegant, intră în florăria București. Vânzătoarea, trăznet, cu un machiaj competent și de bună calitate, îl aprecie expertă. Campuriul bosul, dar încă competitiv. Să rămână, am văzut că aveți liliac. Degetele frumoase ale vânzătoarei începură să baleteze în jurul glastrei, etalând vreo șase inele și o manicură impecabilă. Acum ne-au venit. Doriți? Vreau un buchet frumos, domnișoară. 7 fire e bine? Mai puneți 2. Și un șnur de mălțișor, vă rog. E 1 martie, nu? Pe semne, gonțeza ai prospătură, reflectă visătoare vânzătoarea, ambalând artistic florile. Un gând straniu străfulgeră mintea bărbatului. Primele flori de pe mormântul ei. Îndepărtă imaginea și scoase portofelul. Devii macabru, bătrâne. Capitolul 2. Vederea. Până la întâlnirea fixată de necunoscut, mai era jumătate de ceas, dar Valentinei nu-i plăcea să fie în criză de timp. Și la serviciu sosea cu cel puțin 10 minute mai devreme, iar când călătorea cu trenul, își ocupa totdeauna locul în compartiment. Aruncă o privire mulțumită în jur. Era gata. Totul strălucea, faldurile feței de masă cădeau țepene și simetric, tot simetrice se aranjau fursecurile și stixurile, înălțând două movilițe apetisante pe măsuța volantă. În baie atârnau cele mai bune oprosoape, plușoate și viu colorate, întrebuințate doar de Crăciun și de Paște sau când chemase odată medicul acasă. În savonieră se lăfăia un lux nedezvârginat, iar din bucătărie dispăruseră cârpele, ștergarele ponosite, pungile de plastic și, în general, ambalajele recuperate pe care nu îndrăznea să le arunce. Două glastre cu flori încercau să dau un aer cochet interiorului. Frezile, împreună cu un mărțișor, le aduseseră paveleștii. 5 garoafe cumpărase ea, reprimându-și sentimentul de spaimă amestecată cu rușine. Dacă o ții tot așa, ai să te ruinezi, fetițo. Unde vrei să ajungi? Pe care îl încerca ori de câte ori comita cheltuieli nesăbuite. Un loc mai scump la teatru, un taxi, o felie de tort la Continental, femeia chemată la scuturatul de primăvară. Asemenea gesturi le socotea total lipsite de decență și de bun simț. Evident, existau și argumente de nuanță pioasă și de fără replică. Mai bine dădeai banii ăștia de pomană, ajutai un nenorocit. Doar Valentina, care se ducea la cimitir în sâmbăta morților, avea grijă de bani schimbați, monede de câte un leu. Aranjase și dormitorul. Serviciul de toaletă strălucea și, cedând unui impuls nedefinit, cu obraje și inima îmbujorate sfeclă de rușine, parcă în secret și de ea însăși, înfășase patul în cel mai bun așternut de damasc din trusoul ei. Nu mă gândesc la prost, Doamne ferește, nici eu nu știu ce-mi veni. Continua să se plimbe prin casă ca să nu-și șifoneze rochia așezându-se, dar și pentru că îi plăcea interiorul, toate lucrușoarele ei, bune și frumoase, adunate bucată cu bucată. Uite ce poate să facă o femeie singură, vrednică și chipzuită. Constituia una din reflecțiile ei, motiv de satisfacție care nu costănea niciodată. Ce-i drept, când se despărțiseră, Zaharia nu pretinsese nimic. Plecase așa cum venise, cu 3 stanbăți și un Renault, aproape o ruină. Mașina e un obiect utilitar și nu de duminică. Mă menajez pe mine, nu tinicheaua. Valentina înghița în sec. Adică de ce Dobrescu poate să ia tramvaiul până la servici? Mă t-a închis ochii și nu știa ce e la tren. O umbră. După aproape 10 ani, amintirea continua să doară, trecu fâlfuit de pasăre neagră, întunecând emoțiile așteptării. O părăsise din senin, într-o bună dimineață, fără explicații, fără scandal.
nu se certaseră niciodată. Zaharia înregistra, zâmbea și, abia mai târziu avea să-și dea seama Valentina, depozita. Plec și nu mă mai întorc. Nu se mai întorsese niciodată. Bărbatul acesta avea să rămână pentru ea o enigmă, până la capătul zilelor. Nimeni nu reușise să o lămurească, nici măcar rudele ei. Așa au fost ei, nebuni, toți în familie. Nu putea mulțumi pe nimeni, nu constituia o bază de discuție serioasă. Valentina nu se știa cu nimic vinovată și amănuntul în sine o înnebunea. Fusese convinsă că intervenise o femeie. Făcuse investigații și rămăsese profund dezamăgită. Zaharia trăia singur, luase o odaie cu chirie undeva în Balta Albă. Acum nu mai înțelegea chiar nimic și începuse să se întrebe dacă nu cumva nemulțumirea lui Zaharia nu era mult mai gravă, mai adâncă decât își închipuise, cu rădăcini nebănuite. După câțiva ani, obosită de așteptare, introdusese acțiunea de divorț. La o eventualitate să fiu liberă și barem știu cum stau lucrurile. Îl întâlnise apoi pe Coco, enigmaticul, diabolicul Coco. Mica pendulă din sufragerie începu să bată ora 7. Proastă! Acum îți vine să inventariezi toți nemernicii din viața ta. În aceeași clipă, inima a început să-i bată, senzație din ce în ce mai frecventă, asurzind-o. A sunat sau mi s-a părut? Trilul muzical s-au făcut auzit din nou și zbură la ușă. Trase iala fără a-și putea stăpâni gâfâitul de emoție. Un bărbat înalt surdea din spatele unui buchet de liliac alb. Valentina simți că pământul îi alunecă de sub picioare. Tu? În apartamentul vecin, doamna Lili dădea în cărți pentru dama de cupă, Valentina. Pavelescu se foia de colo-colo, din cal afară de agitat. Se opri brusc, ascuțindu-și urechea. Parcă am auzit soneria. Parcă, până aici, făcu doamna Lili, îndreptându-și ochelarii, de bine. Craiul de ghindă, la drum de seară, peste un ceas două o să știm dacă mintea cartea. Mișuie tăcă o ținea pe-a lui. O fi venit? Ele, precis. Tu ce zici? Nevastă s-a săltă din umerii pufoși. Tu te de-ntreabă. Nu zău, Lili, de la o vreme am impresia că nu știi ce vorbești. Cum se dau acum peste oameni? Într-o împrejurare atât de delicată? Nici dacă chiar mi-a lipsit chibriturile sau sara din casă. Atentă la cărți, doamna Lili mormăi. Sunt chibrituri în cămară. Am cumpărat alaltăieri. Bătrânul o privi interzis. Lili, ce-i cu tine? Pavelesca se holbă la rândul ei. Cu mine? Ce să fie cu mine? Împrăștie nervoasă cărțile. Cu asta nu știu ce e. Dau în apă, dar rău. Parcă-s cucuvele, nu poze pictate. Dă drumul la televizor. Încercau să urmărească actualitățile, dar gândurile le erau în altă parte. Bătrânul se foi în fotoliu. Își lăsa tandru mâna pe brațul nevestesii. Tu ce zici? Iese ceva? Ce ți spune inima? Buzele doamnei Lili se încrețiră. Cum i-o fi norocul, doar că soarta, adăungă încet, se cunoaște și în căutătură. Aulă, a început să vorbești ca biata maică-ta. Când ai auzit-o tu vorbind așa? Era mai tânără ca mine. Mă uitam și azi la biata Vali. Scrie pe ea, ce mai? Ce scrie? Că n-are parte de bărbat. Parcă era mai bine, nesulemenită, naturală. Arată ca o cioară gătită de biserică, duminică dimineața. Țeapănă, fără șic, parcă ai scat o măsă în vinerea neagră. Pavelescu se indignă. Așa e tu impresia, dar chestiunea asta altfel. Un bărbat serios și inteligent știe să vadă dincolo de aparențe. Doamna Lili își privi cu duioșie de mamă pețelul de 10 ani care emitea enormi toți. Întrebă pe gânduri. Mișulică, tu mai ții minte pe Zaharia? Care? Geamgiul? Ei, geamgiul! Zaharia, bărbatul Valentinei. A părăsit-o la 2 sau 3 luni după ce s-a mutat aici. Eu l-am perfect în fața ochilor. Îl țin minte, cum să nu, un zevzec. De ce? Nu era serios? Nu spuneai tu că e inteligent? O capacitate? Bătrânul își lipi palmele și le despărți. Stai, draga mea, trebuie să operăm o distincțiune. Ca profesionist, nimic de spus. Era o valoare. Dar ca individ, iartă-mă. Lași tu o femeie ca Valentina și pleci în lume fără un rost al tău, fără casa ta, fără motivație serioasă. Un dement. Dement. Poate, sâruse doamna Lili. Am surprins într-o dimineață o scenă. Nu pot să uit. Era duminică. Valentina scosese pe balcon așternutul la aerisit. Pijamaua lui atârna lângă cămașa de noapte a Valentinei. Parcă-l văd și acum. Pe cine?
Pe Mihai Viteazu! Pe Zaharia, vezi bine! A ieșit pe balcon și cu un gest brusc le-a separat. Expresia de pe fața lui? De neuitat! Înțelegi, Mișule? Bătrânul o privi căpiat. Nu! Cum nu înțelegi? Rosti patetică. Nici măcar pijamalele nu suporta să li se atingă. Nu ți se pare de ajuns? Stai că începe reflectorul. Am înțeles, da, cum să nu, desigur, evident, nu suporta. Niște nebuni, toți. Și Zaharia și ălalalt, Coco. Și Lilișor, tot romanțioasă ca o fetiță de pension. Își apropie fotoliul. De 45 de ani se țineau de mână la cinema. Cu un suspin de fericire, se concentrară asupra imaginii. Vă rog să mă scuzați, îngână Valentina. Am avut impresia... v-am confundat. Necunoscutul emise râzând cu o voce bine pozată. Sper că doar confuzie, nu și decepție. Îi întinse buchetul, scoțând elegant din ambalaj. Valentina îl primi cu politețe mic burgheză. Vai, nu trebuia să vă deranjați! Îl așteptă să-și scoată paltonul. Bărbatul se privi reflex în oglinda cuierului și-și netezi părul de la tâmple. Inima Valentinei bătea disperată, tăindu-i răsuflarea. E un tip foarte bine, iar asemănarea e halucinantă. Doar că expresia e mai blândă. Se așteptase, în cel mai bun caz, la o figură cum se cade, urbană. Se vede că e intelectual. În rest, burticică indiscretă, crocheturi mai mult sau mai puțin vizibile pe canini, nări păroase, costum maro cu vestă, lenjerie de corp din flaneluță chinezească și vată în urechi. Aspectul bărbatului, parcă Ion Mareș se recomandase, o lăsase fără grai. Figură virilă, un sacou excelent tăiat, suplu, o siguranță de sine evidentă. În orice caz, nu genul care se însoară prin mica publicitate. Aproape concomitent, o străfulgeră un alt gând. Extraordinar, să nu crezi în semne! Cu 2 luni în urmă, o bătrână basarabeancă, pe care o cunoscuse la biserica Olar, unde se ruca sistematic pentru dezlegare de cununii, îi vorbise despre un vechi obicei rusesc. În ajunul Crăciunului, fetele de măritat opresc în uliță primul bărbat care le iese în cale și îl întreabă de nume. Sergei, Alioșa sau Vania va fi numele bărbatului ursit. Valentina n-ar fi acostată în ruptul capului necunoscut, dar întâmplarea făcuse însă să-i țâșnească dinainte, chiar când ieșea din bloc, un băiețel care se opintea la o sanie. Cum te cheamă, puișor? Ionuț! De Sfântul Ion, ca într-o doară, dăduse o liturghie, apoi uitase întâmplarea. Simți dintr-o dată că prinde curaj și se interesă pe un ton șăgalnic. Vi se spune și Ionuț? Mareș o privi surprins, apoi începu să râdă. Doar mama mă alintă așa. Cum de v-a venit în minte? Valentina arboră o expresie cochet misterioasă. Nu știu nici eu. Așa. Cândva am să-i spun. Intuia ambianța de mare intimitate, atmosferă de mărturisiri dulci, abia șoptite în clarobscurul dormitorului, valvârtej de patim deslănțuite. Ne-a fost scris să fim împreună, să fim fericiți. Ce credeai tu? Valentina aduse coniacul. Turnă și ridică ochii, fără însă a întâlnit pe cei lui Mareș și fi recunoscătoare. E delicat și are maniere. O privire direcționată, fixă, care evaluează, o privire de geambaș ar fi făstăcită, făcându-o să-și piardă orice urmă de curaj. Aveți un apartament frumos, declară convențional Mareș. Locuiți singură? Bineînțeles! Valentina se grăbise de explicații pentru a spulbera din capul locului orice suspiciuni privind eventualitatea comunului, a dezastrului locuitului în comun. De altfel, sunt oameni în vârstă, liniștiți și extrem de cum se cade. Doar în vestibul ce ne mai întâlnim, restul este total separat. Foarte bine, deși, surâse subtil, asta n-ar constitui un impediment. Vechiul proprietar a avut o idee grozavă. Vă mărturisesc, n-am mai întâlnit asemenea situație. Valentina, convinsă că Mareș, de fapt, încerca unele rezerve, se ridică. Veniți să vedeți! Îl conduse în dormitor, în baie, îi arută bucătăria. Da, foarte ingenios! Se aflau unul lângă altul, atât de aproape încât Valentina putea să-i simtă aroma cremei de ras. Mareș surâse și o cuprinse ușor de umeri. Ești o femeie încântătoare! Vai! Se pierdu toată Valentina. Așa de repede? Bărbatul o strânse la piept. Valentina simți pe obraz țesătura sacoului. Am să-l umplu de pudră. Bine că am înfățat patul.
cât să fie ceasul linișor. Pavelescu se întinse în pat până-i părâiră oasele. Doamna Lili își răsuci capul spre micul orologiu de pe noptieră, contemporan cu paravanul din colțul dormitorului. E trecut de 9. Ei, lasă-mă, cum de-am dormit așa de mult? Doamna Lili râse bine dispusă. Spre deosebire de majoritatea femeilor, dimineața, după somn, arăta proaspătă și trandafirie. Dacă ai pândit-o pe Valentina până la 2 noaptea... Chiar, dragă, ce-o fi făcut? O gafă, bineînțeles. Precis a dormit la ea. Toanta, degeaba am descolit-o. Cum adică? Nu te culci cu un bărbat din prima seară. Ce naiba, mișule? E elementar. Vali, se indignă bătrânul. Exclus. Este o fată serioasă. În 10 ani nu e intrat un bărbat în casă. Tocmai de-aia. Lilișor, o mustră dulce Pavelescu, nu fi răutăcioasă. Nu-ți stă bine. Nu sunt răutăcioasă, sunt furioasă. Fermoarul de la fustă are și el rostul lui. I l-a trasă la doar cu privirea. Bătrânul, fără replică și inexplicabil îmbufnat, își puse halatul și se îndreptă spre antreu. Vreau să văd dacă s-a dus la serviciu. În drum, se ciocni de vitrina care zângăni alarmant, trânti o revistă așezată nesigur pe comodă. Uite-l și pe Mișu, își sărâse doamna Lili, cum le mai tropăie. Apoi râse de bine. De la Revoluție am uitat să umblăm pe vârfuri. Lili! Bătrâna care încă lenevea sări din perne. Ce-i? Pavelescu rostocălea ochii bulbucați de senzațional. Câteva fire de păr, săltate pe țeasta plășuvă, ridicau paratrăsnet. Nu s-a dus la slujbă. Paltonul și cizmele sunt încă în antreu. Ciudat! Rămase pe gânduri nevastă-sa. Vali era o funcționară conștiincioasă, împigând pedanteria până la absurd. Tipic pentru amploiatele fără familie și care n-au alte satisfacții, interpreta Pavelească. I-ai bătut la ușă? N-am îndrăsnit, să nu deranjez. Doamna Lili se nervă. Te ții acum de etichetă? Nu-i normal ce se întâmplă. Du-te și încearcă. Trase repede pe ea halatul și scotoci nervoasă în cutiuța de argint de pe toaletă, unde păstra cheia de rezervă a Valentinei. Doamne, gândi Pavelească stoarsă de griji. Să nu-i se fi întâmplat ceva. De ieri parcă-mi tot plouă în inimă. Cărțile nu se așezau. Din vestibul s-a auzit ciocănitul insistent al bătrânului. Nu răspunde. Lasă-mă pe mine. Cu un gest hotărât, în familia Pavelescu, doamna era autoarea deciziilor importante, introduse cheia în broască și descuie. Intră prima. Vali, mai dormi? Unde? Dumnezeule! Pavelescu abia a avut timp să o prindă în brațe. În bucătărie, răsturnată peste masă, Valentina privea cu ochii sticloși becul din tavan, rămas aprins. Capitolul 3. Crima. Capitanul Costache Dima făcea parte din generația Cătălinilor, Mugureilor, Codruților, care invadaseră certificatele de naștere de după anii 60. Maică-sa, din spirit de contradicție, deși își închipuia că e doar originală cu subtilități care se abat de la gustul banal de turmă, îl hotărâse Costin. Costin Dima suna bine, nu era comun și nu purta zurgălei de lin și uți la modă. Din întâmplare, domnul Dima, în drum spre Sfatul Popular, se abătuse pe la Bodega Continental unde îngălgitase câteva whisky-uri, astfel că la oficiul de stare civilă, Costin devenise Costache. Drama se consumase însă de mult, iar plebeianul Costache fusese nobilat de doamna Dima, care îl pronunța după fonetica franceză, Costaș. În general, tânărul Dima se înțelegea bine cu maică-sa. Între ei exista o afecțiune particulară, ușor egoistă, caracteristică oamenilor care își concentrează întregul potențial afectiv asupra unui singur individ. Domnul Dima murise într-un accident când copilul avea 6 ani, iar doamna nu se recăsătorise. Cu timpul, începuse să o regrete. Mai ales când Costache, după isprievirea facultății de drept, se mutase într-o garsonieră centrală moștenită de la bunici. Eleonora Dima suportase greu lovitura, dar la 53 de ani, trubadurii dispuși să-i viersuiască tangouri cu verighetă sunt în grevă sau bag la ferestre cu uși flori mai proaspete. Se simțea îngrozitor de singură în apartamentul de 4 camere, iar gândul că la vară urma să fie pensionată îi crea o stare de deprimare. Cu ce am să-mi petrec timpul, Dumnezeule? Să mă duc în cișmigiu, să stau la soare cu toate babele, să fac schimb de rețete dietetice, să înjur cu senilii medici și lipsa de medicamente? Costache încerca să o încurajeze. Așa le place olora, tu n-ai decât să procedeze altfel. Ai să te duci la spectacole, ai să călătorești, ai să-ți faci un grup de amici,
În fine, sunt atâta de făcut. Cu asta trebuie să te deprinzi de tânăr, băiete. Eu m-am ocupat de tine, iar la vârsta mea am nevoie să leagă amiciții. Oamenii caută prieteni interesanți, situație, poziție socială, relații sau măcar să fii foarte amuzant. Eu nu ofer nimic din toate astea. Tânărul fost străfulgerat de o idee. Trăim în epoca marilor inițiative. Vorbesc foarte serios, mama. De ce n-ai deschide tu o pensiune? Spațiu ai, slavă Domnului, abilă ești. Totdeauna ai afirmat că în alte condiții ai fi fost o mare comerciantă. Acum ai ocazia să o demonstrezi. Himere, răspunse doamna Dima din principiu, dar tentată vag de idee. De ce? Uite că și pe mine mă bate gândul să deschid o agenție de detectivi particular. Era fericit că găsise prilejul să-i strecoare chipurile pe neobservate, pilula în pahar și îi bândea atent reacțiile. Doamna Dima mototoli cu un gest nervos fața de masă din pluș. Ai înnebunit? Vrei să-ți lasi slujba de dragul unor fantezii de cinema? Costaș, la 30 de ani, nu-ți mai sunt permise acte de copil teribil. Am tot dreptul să încerc. Eleonora Dima respira adânc, strânduindu-se să se calmeze. Știu că ai să faci tot cum te taie capul, dar este de datoria mea să te avertizez. Băiete, gândește-te bine înainte de a lua o hotărâre. Eu nu am încredere în ăștia și ca mine sunt mulți. De-aia nu-i liniște. Amintește-ți de NEP, de reforma agrară a lui Groza, de cât și-au frânt gâtul pe vremea mandatarilor. Atunci au fugit din țară toți neamculeștii, 9 inși, ăia care țineau cu fetălia teatrului. Sute de mii de lei le-a confiscat statul atunci, pe lângă ce investiseră în aparatură. Tu erai mic. Acum e cu totul altă situație, mamă. Așteaptă să ne convingem. De oameni deștepți și întreprinzători e nevoie întotdeauna. Și acum, și peste un an, și peste 5. Întâi să vedem cine este la alegeri și chiar dacă iese bine, să se consolideze situația. Costache o asigurase. Da, da, o să aștept. Și se întoarse la birou. Nu intervenise nimic deosebit în dosarul pe care șucarul, majorul Firică Rădulescu, îl pusese în brațe cu 2 zile în urmă. Flăcăule, descurcă-te cum poți. Mobilizează-ți negrii, deranjați-vă frezele și mușchii și reperați-mi supermenul care a lichidat-o pe ingineră Valentina Căliman. Acord audiențe, consilii și sancțiuni între 7 și 9 dimineața. Asasinatul fusese comis de un profesionist. Aceasta se vedea cu ochiul liber. O dovedea totala lipsa amprentelor și modalitatea de crimă. La autopsie se descoperise în ceafa victimei un nac de mașină de cusut, iar ordinea neclintită din apartament demonstra că nefericita nu opusese nicio rezistență. În timp ce echipa operativă efectua investigațiile de rutină, capitanul Dima discutase cu vecinii Valentinei Căliman, soții Pavelescu. Ei sesizaseră poliția. Erau consternați, pierduți cu firea și sincer afectați. Încercaseră față de ingineră sentimente aproape părintești. Convingerea lor, ca și a lui Costache de altfel, era că ingineră fusese asasinată de bărbatul care răspunsese anunțului din mica publicitate. Dacă nu avem de face cu un sadic, reflecta Dima, un psihopat colecționar de crime gratuite, înseamnă că pe Valentina Căliman o pândea în orice clipă pericolul morții. Omul aștepta doar un moment favorabil, pe care îl oferise ea singură. Când fixezi o întâlnire, martorii sunt excluși. Totul se petrece cu cea mai mare discreție. Cum asociase însă necunoscutul anunțul patrimonial, mai corect, numărul căsuței agenției, cu persoana Valentinei, rămânea o problemă deocamdată nerezolvată. La orice mă așteptam, se lamenta doamna Lili Pavelescu, dar la un asemenea sfârșit pentru biata Vali, în ruptul capului, nu. N-avea prieteni, adevărat, dar nici dușmani. De unde știți? Întrebase Dima zâmbind. Cine face listă de vrăjmași și mai ales cine le afișează? Sunteți tânăr, domnule capitan. Costache dăduse condescendent din cap, dar în sinea lui zâmbise. Când bătrânii n-au argumente, o iau cu tinerețea interlocutorului. Interveni Pavelescu etică. Sunt de acord cu Lili, vreau să zic soția mea. Nu cred să fie avut dușmani. Nu crezi? Îl întrerupse bătrâna. Este o certitudine. Nu uita să-ți iei haloperidolul. Îs ceasurile 11. Pavelescu se simți jenat. Lasă, dragă, acum. Se executase totuși, dispărând în bucătărie. Numai oamenii care excelează, în bine sau în rău, au dușmani teribili, își continua să ideea doamna Lili. Cei care stârnesc invidie sau ură. Biata Vali era cea mai banală ființă cu putință. Plată și mediocră, cum nu întâlnești decât prin romanele lui Cehov. Nu zic că se înghesuia să-ți facă vreun bine, dar nici brânci în prăpastie nu ți-ar fi dat.
Pavelescu s-a oprit consternat în pragul odăii. Scumpa mea, e o impietate! Doamna Lili întoarse către el năsucul cârn. Cred că dumnealui are acum nevoie de adevăr, nu de epitafuri religioase. Aveți dreptate, răsese Costache, am să vă mai deranjez. În apartamentul Valentinei, Căliman îl găsise pe Neferică Șucarul, venit să arunce o privire la fața locului. Era un bărbat robust, bine dispus, cu o fire caragioasă, producând la prima vedere ilaritate. Amănântul, departe de a-l deranja, îl distra nespus. Măi băieți, dacă făceam cinema la capitaliști, eram milionar, am mocă! Din păcate, papa Rădulescu era capsoman. Zicea că artiștii sunt neserioși, fac ciroză și datorii. Dar tot am avut baftă. O știți pe nevastă mea, zână. Când am ieșit de la sfat, am întrebat-o. De ce m-ai luat scumpă? Toată lumea zice că se mănc cu o minge călcată de mașină. Ah, sunt invidioși, firică. Ești leit, papai marinarul. Agil, în ciuda corpulenței, maiorul Rădulescu se orientase prin apartament cu siguranța unui vechi locatar. La asta ordonate, decretase, percheziția e simplă. Găsești totul plastat, etichetat, banderolat, legat cu fundulițe roz. Uite aici cam la un chil jumat de epistole. Expeditor Zaharia. Cine e asta? Fostul soț al victimei. S-au despărțit acum 10 ani. Era economist, un bun specialist, se pare, explicase doamna Pavelescu. Noi l-am cunoscut destul de puțin. A părăsit-o aproape imediat după ce s-au mutat. De ce? Nici măcar Valentina n-a știut-o vreodată. A plecat de parcă s-ar fi dus să-și ia țigări și nu s-a mai întors. Un bărbat bine, dar ermetic. Ferească Dumnezeu de asemenea indescifrabil. Costache se uitase instinctiv la Pavelescu. Omulețul era de o transparență înduioșătoare. Cu o singură privire îi deslușai până și alunițele de pe suflet. Să-l cauți pe Zaharia ăsta, dispusă maiorul Rădulescu, grăblându-și cârlionții de deasupra urechilor. Nu cred eu în crimele pasionale după ce s-a răcit cearceaful, dar, în fine, poate prinzi un tuiau. Vreau să trec întâi pe la institutul unde a lucrat. Ok, fiule, își plimbase mașinal ochii în lungul zidurilor, oftând. O mărășteancă, cine naiba să-i fi purtat zâmbetele? Tot ce adunat aici nu face nici 100.000 de lei. Economii, singurătate, panica zilelor libere, groaza de calendar, vremea trece prea repede sau prea încet, pe de-o parte îmbătrânesc, cum îmi umplu timpul, pe alta, ești în dispoziție filozofică, neafilică. Așa, așa, așa. Se lăsase brusc pe genunchi și începu să pipăie sub tăbliile mobilelor. Costache râse ironic. M-am uitat și eu. Rion de Rion. Și totuși, undeva trebuie să-și fi ținut avuția. Carnetele cec și ce fleacuri de bijuterii o fi avut. Trebuie. Bănuiesc că asta căutai. Era o casetă de lemn lustruit, fără încuietoare. Ca să nu se deschidă, capacul fusese asigurat cu un elastic puternic. Unde ai găsit-o? Pe spatele dulapului din dormitor, spânzurat de un cui perfect lipit de perete. Bravo, Costache! Dacă deschizi până la urmă agenția aia de maimuțoi inteligenți și particulari, accept direcția. Dar apropo, de ce m-ai lăsat sămișul la sol? Mi-am închipuit că-l cauți pe asasin. Vreo tehnică nouă. În casetă se aflau, într-adevăr, 3 carnete cec în valoare de circa 70.000 de lei, câteva coroane de aur, 2 verighete moderne înainte de război, o pafta de argint și un inel splendid cu smarald. Ăsta e o avere, opinase șucarul. Prețul rubinelor și al smaraldelor a crescut fantastic de când India le-a interzis exportul. Opa, cred că am dat de o chestie interesantă. Fotografia s-a aflat pe fundul casetei, într-un plic carte de vizită. Un bărbat frumos, luat din 3 sfelturi, își țintuia privitorul cu expresia caracteristică a tinerilor dandy ai deceniului 80. Poza transmitea instantaneu părerea excepțională despre sine însuși a subiectului și, în consecință imediată, o siguranță insolentă, aproape insuflătoare. Sunt formidabil! Aceeași siguranță se deslușea și în caligrafia hotărâtă a rândurilor de pe verso. Nu trebuie să fugi. Totul este să pleci la timp. N-am să te înșel, am să dispar. Coco. Neafirică fluieră subțire. Mama lui de excroc. Fuseseră însă de acord că personajul merita toată atenția. În primul rând, Valentina îi păstrase fotografia la secret și nu în albumul îmbrăcat în plastic, cu un medalion în relief reprezentând o imagine simbol din Moscova, suvenir probabil dintr-o excursie în URSS.
Apoi, și acest apoi cântănea tone pentru maiorul Rădulescu, figura bărbatului îngrijora, emana un climat de neliniște aparte. Un tip în prezența căruia încerce o senzație de primejdie. O simți doar privindu-i poza. Știm despre existența lui, declarase doamna Lili, dar nu i-am zărit decât silueta, niciodată obrazul. A durat mult legătura? Vreo câteva luni, nu-i așa, Mișu? Îndreaptă-ți gulerul la cămașă. L-am văzut ultima oară acum 5 ani în toamnă. Țin minte bine pentru că făceam zacuscă și eram necăjită că miroase toată casa când Vali are musafiri. Nu, amănunte nu cunosc. Vali, deși altfel sinceră cu noi, despre asta n-a deschis gura. Știu doar că a suferit ca un animal. Mi-era teamă să nu ia un pumn de hapuri și să o găsim țapănă. Cu timpul și-a revenit. Avea totuși rezort. Dar despre Coco n-a scos până la sfârșit o vorbă. Bătrânul Pavelescu interveni timid. Spune, Lilișor, ce ți-a spus atunci de anul nou când ați băut voi vin de măcieș? Ah, da, săraca. Am chemat-o să facă revelionul cu noi la televizor. Să aibă cu cine ciocni un pahar de șampanie, poate își schimbă norocul. Ne cam ciupiseram nițel. Mișule, aranjează-ți părul. I-am zis, adică Valentinei, bine că te-ai debarasat de derbedeul ăla. Mi-era teamă că te văr în mormânt. I s-a frânt odată fața de m-am speriat. Parcă era într-un metru din ăla de tâmplăresc. Nu zi hop, tanti Lili. Până la urmă o să o facă. Nu i-a scăpat nimeni. A murit Vali? Extraordinar! Sprâncenele groase ridicară două arcuri deasupra ochilor blânzi cu privire vag obosită, în care stăruia totuși un permanent licăr de amuzament. Despre bărbatul acesta presupuneai imediat că trebuie să aibă umor și un minunat simț al proporțiilor. Tolerant și ușor cinic, privea viața prin prisma unui scepticism amabil. Avea ceea ce se numește un profil de medalie, dar amănuntul nu făcea din el un bărbat chibeș. Arăta exact ceea ce era. Un intelectual între două vârste cu o figură distinsă. Extraordinar! Câți ani avea acum? Costache Dima a avut prilejul să reflecteze asupra nimicniciei în general, a fragilității sentimentelor omenești, a memoriei afective. Au stat 10 ani împreună. A ținut-o în brațe, au tricotat împreună kilometri de visuri și viitor, respirau prin aceleași plămâni și acum nu mai știe ce vârstă avea. 45, preciză cu un oftat imperceptibil. Da, ai dreptate, făcu Zafaria. Exact. Era cu aproape 9 ani mai tânără decât mine. Mi se pare de necrezut. Nu mă așteptam la un asemenea sfârșit. O moarte violentă constituie în general o surpriză. Evident, totuși diferă de la individ la individ. Pe unii te și miră că-i vezi murind în patul lor, cu lumânarea la căpătâi, când te aștepți să lambadeze pe scaunul electric. Pe când, biata Vali, ce să-ți spun? Viața ei, construcția ei, excludeau orice idee de spectacol, de ieșit din comun. Rămase pierdut pe gânduri, cu ochii pierduți în gol. Pe buze îi încremenise un zâmbet trist. Se afla în locuința lui, un fel de studio amenajat în podul unui vechi bloc de pe Bulevardul Maghieru. Arhitectul își cunoștea meseria. Nu se simțea improvizația. Interiorul era confortabil, aerisit, de bun gust. Zaharia a avut o trăsărire ușoară, ca trezit din somn. Privirea ei se întoarse acolo, în studioul elegant din inima capitalei. Cu ce-ți pot fi eu de folos, dragul meu? Vorbiți-mi despre fosta dumneavoastră soție. Tot ce știți, dispunem despre informații atât de sărace încât îți vine să crezi că n-a trăit printre oameni în orașul ăsta. Nici la serviciu n-am obținut mare lucru. Recunoscu cu toată sinceritatea Costache. Capabilă, conștiincioasă, solitară, o viață de un anonimat atât de anonim încât nu te poate convinge. O pastă prea cenușie, dincolo de care trebuie să se ascundă ceva. Zaharia îi îndreptă o privire gânditoare. Cred că a fost victima unor circumstanțe complet străine de felul ei de-a fi. Vali era într-adevăr o anonimă, prin vocație. În ciuda pregătirii, aspirațiile ei nu depășeau idealurile unui mici croitorese. Poate și mai puțin, căci nu visase niciodată să ajungă actriță, ori să prindă vreun nabab domiciliat în California. Ați mai văzut-o după ceva despărțit? Ați mai comunicat? Zaharia întinse mâna după țigări. Își alese una, dar nu aprinse. Nu, dragul meu. Sunt adeptul despărțirilor definitive. Când am plecat, știam ce fac, iar prietenia între foștii soți... Personal, sunt sceptic. Dacă eram putut fi prieteni, nu ne-am fi despărțit. Costache Dima arboră o mină stingherită. Scuzați-mă,
Sunteți un bărbat statornic?" Zaharia izbucni într-un râs sincer. Faptul că m-ai reperat la același institut unde eram angajat pe când trăiam încă cu fosta soție, cred că e destul de elocvent. Știți bine că nu la aspectul ăsta m-am gândit. Știu, n-am părăsit-o pe Vali pentru altă femeie. Și atunci, de ce ați plecat? Zaharia îl privi fix. Femeia aceasta mă plictisea de moarte. Nu e un motiv, respinse Costache. De ce? Mi se pare la fel de bun ca oricare altul. Vă bateți joc de mine. Nu abandonez nevastă din plictiseală. Cât te-a abandonat dumneata până acum? Râse Zaharia. Îți dau întâlnire peste 20 de ani. Să-mi spui atunci ce părere ai. Costache dădu din mână, mormăind ceva nedeslușit. Zaharia continuă calm. N-am avut nimic să-i reproșez. Era perfectă ca nevastă. Gospodină, fidelă, economă, devotată. Și atunci? În prezența ei îmi venea tot timpul să casc. Știam pe din afară replicile pe care mi le va servi la ore fixe, meniurile în funcție de sezon, frazele parazit, începute cu inevitabilul vai, ce melodie fredona când văra în priză mașina de spălat rufe și ordinea invectivelor când jura hoațele de la alimentară. Cunoșteam numărul bigudiurilor, era imobil, mereu nouă, ca și al sarmalelor și chiftelelor pe care mi le punea în farfurie. Număra bețele de chibrituri și exulta când treceau de oficialul 37. Cunoștea 6 bancuri și jumătate. La al 7-lea uitase poanta. În 10 ani mi l-a recitit de vreo 2 milioane de ori. Când am simțit că nu mai rezist, femeia asta mă adormea în așa hal când mă mai trezeam nici la serviciu. Am plecat. Îți par neserios, nu-i așa? Bizar, în orice caz. Și probabil neelegant. Vreau să mă explic. E vorba de o chestiune serioasă. În materie de crimă, cercul suspiciunilor e vast, iar foștii parteneri țin cap de afiș. Nu vreau să existe nelămuriri. Vă asigur sincer că sunt afectat de moartea Valentinei și regret că nu vă pot ajuta. Te cred, bădie, răspunse în gând capitanul, dar din păcate asta nu mă ajută să avansez. Numele Coco vă spune ceva? Zaharia îl privi mirat. Cine e asta? Un papagal? Stai puțin. Își aprinse în sfârșit țigara și trase 3 fumuri la rând, cu pofta și gramba unui puști care fumează clandestin în toaleta liceului. Încerc să-mi amintesc. Este o chestiune de câțiva ani. Un coleg de serviciu mă oprește într-o zi și îmi spune că a văzut-o pe Vali. Am întâlnit-o pe fosta ta nevastă la Znagov. Era cu un tip. Ei, și? Ce-i cu asta? Treaba ei. Amicul părea că m-a îmbarasat. Mi-am întripuit că ați rămas în relații. Coca ăsta este un individ al dracului de jegos. Ar trebui avertizată. Ți-ai închipuit prost. Și nu-i pot da indicații fostei Madame Zaharia cu cine să se culce. Costache simți că-i bate inima. În sfârșit un fir. Unde îl pot contacta pe colegul dumneavoastră? Zaharia ridică din umeri neputincios. Îmi pare rău, mon cher, dar băiatul a cărat-o din raiul comunist acum 3 ani și n-a mai dat niciun semn de viață. Spuneți-mi măcar cum îl cheamă sau în ce țară a emigrat. Numele nu e o problemă. Virgil Marinaș. În rest, ai ghinien. A trecut granița clandestin. Pe ce meridian s-o fi fixat, doar Dumnezeu Tatăl poate să o știe. Capitolul 4. Buchetul de liliac. Deși lucra de 7 ani la judiciar, Costache Dima nu putuse încă să se obișnuiască cu repulsia pe care o provoca, în general, calitatea declinată doar intuită de polițist. Sentimentul exista pretutindeni. La vederea uniformei sau a legitimației, oamenii cei mai onești încercând, în funcție de temperament și cazier, o stare de neliniște sau măcar de expectativă circumspectă. La aceasta, politica de coerciție a regimului comunist adăugase groază, ură și dispreț. Bancurile cu milițieni concurau în cantitate și savoare pe cele cu bulă. Firma descalifica a prioric. Când decretase la isprăvirea facultății că intenționează să intre în Ministerul de Interne, maică-sa opusese o rezistență înverșunată. Milițian? Ai de gând să te faci milițian? Se răsuțește Dima în mormânt. Te rog, nu te ambala. Te rog să taci. Va să zică taică-tău inginer. Eu economistă. Și tu, unicul nostru copil, faci ordine în uliță printre căruțași, blochezi în târgul cu toți ciobanii ca să treacă Ceaușescu nevătămat printre muște. Nu mă duc la circulație, nu poți să înțelegi? Voi lucra la judiciar. Să-ți fie rușine.
N-am să mai am niciun prieten, au să-mi trântească toți ușile în nas. Și ție n-avea grijă. În intimitatea lui, Costache Dima suspina după autoritatea bonomă a lui Maigret, după dezinvoltura simpatică și spirituală a lui Lemmy Caution, ori siguranța și adresa plină de morgă și stil a gentlemanilor. Detectiv particular, puși în circulație prin anii 30 de Edgar Wallace. Tatăl unui fost coleg de liceu avea o bibliotecă impresionantă de polisienuri. Cărțile, nefiind traduse, scăpaseră de spolierile sistematice ale împrumuturilor nerestituite. Când scoase legitimația, pândise câteva minute de șomaj în florărie, urmări instinctiv chipul vânzătoarei. Nu înregistră decât un fluturat mai precipitat al genelor lungi și Costache trebuie să conceadă că trucul era de mare efect. Tânăra îl privi drept în luminile ochilor. Nu părea deloc impresionată și avea acea degajare suverană, uneori enervantă, a persoanelor care se știu în general privite, că pot fi privite din orice parte și în orice moment al zilei, oferind aceeași imagine încântătoare. Ce v-a determinat să vă adresați tocmai nouă? Dima, care detesta ieftinul "Alo, zâna, eu sunt ăla care pune întrebări, ma ta răspunzi", zâmbi cu toată gura. A existat liliac de 1 martie doar în 4 florării. Înțeleg, ați mers prin excludere. Mi-aduc aminte de buchet. Mă scuzați o clipă, sună telefonul. Trecu un oficiu și Costache începu să inventarieze mașinal interiorul florăriei. În vitrină, lebede și elefanți glazurați țineau în spinări găurite ghiveci cu siclame. Într-o glastră uriașă, sute de garoafe, care n-aveau să înflorească niciodată, se clătinau pe grumajii praviravi. "Ui, am flic!" s-a auzit șoaptea precipitată a vânzătoarei. "Atand!" Zgomotul unei mașini frânse fraza. "Abia-n tu!" Costache zâmbi sincer amuzat. "N-am dat dracului, ne occidentalizăm. Nu o să mai putem intra în alimentare fără dicționar. Pătrăuți brothers, please!" Tânăra se întoarse. Avea fața ușor îmbujorată și ochii îi străluceau. "Despre ce... A, da, mi-amintesc perfect buchetul. Avea 9 fire. Când prețurile sunt mari, se cumpără de obicei 3 și uneori chiar o singură floare. Îmi puteți descrie persoana?" Vânzătoarea zâmbi, un zâmbet convertibil în valută forte. "Pe bărbatul acela l-aș recunoaște și în vis și peste 10 ani." "Chiar așa? Nu trebuie să fiți invidios. Carura, eleganța, trăsăturile, totul de mult nota 10. Nu sunt mulți ca el în București, vă asigur. Fiți, vă rog, mai concretă." Tânăra îl privi o clipă lung, impenetrabil, apoi izbucni într-o avalanșă de semnalmente, recitate intenționat nazal, cu automatisme de serviciu de informații. 43 de ani, 1,85, 80 de kilograme, figură ovală, bărbie pătrată, brunet cu ochi căprui, o aluniță pe lobul strâng. Și una pe fesa dreaptă, completa aiurit în gând Costache. Mâini splendide, de cartofor profesionist, voce cultivată, pardesiu camel hair RVG, cravată italiană, apă de colonie Men's Club, cam vreo tonă de inimi răpuse și un chintal în perspectivă. Notă distinctivă. Prototipul de intelectual cu preocupări sportive, adică nu hai rapidul. Pune efectiv mâna pe minge. Costache Dima își trecu palma peste fruntea sudată. "Scuzați-mă, domnișoară, n-ați vrea să lucrați în poliție?" "Numai la Interpol, secția New York." Costache scoase fotografia găsită în tainița Valentinei Căliman. "Cunoști persoana?" Vânzătoarea privi poza pe gânduri, conturând marginile de carton cu unghia emailată. "Nu." "Amigo, eu o să mă cam topesc. Peste exact 10 minute decolez." "Bine faci. Ai auzit ceva?" "Ceva ce ai mai auzit și tu. Ghinionul tău este că ești un magnific. Cu moaca asta de buftea nu ține să te joci cu praștia." "Mai al și alte cugetări?" "Să tragi la umbră și să dai la pește. N-ai idee ce frumos e în mijlocul naturii." "Mă grăbesc să o constat la fața locului. Vezi ce faci tu aici." Întrerupse legătura și se mai uită odată în jur. Nu uitase nimic. Ca întotdeauna plecase lăsând ordine perfectă și nicio urmă. Un interior mai tern, mai anonim decât o cameră de hotel părăsită. Neliniștitor. Aici a locuit nimeni. Unul dintre cele mai agreabile aspecte ale căsniciei soților Pavelescu era lipsa programului de existență rigid, din nefericire atât de frecvent, supleța orarului hotărât de inspirație și capriciu. Adică facem ce avem chef și nu ce trebuie. Bătrânii, în genere, își încorsetează viața,
îi inventează reguli stricte, o proporționează draconic, fanteziile sunt nemilos repudiate, își impun obligații care aduc acanon, excluzând confortul fizic. Deși chinuitor, o fac cu voluptate, încercând secreta senzație că fiecare tortură, fie ce poftă înfrântă, îi face nemuritori. Că oricum, amână în sine die, ziua aceea de februarie, ori august, ori octombrie, după care nu mai există filă în calendar. Soții Pavelescu detestau ideea de obligativitate, așa zisa disciplină de viață. În sensul acesta, fuseseră amândoi fericiți când ieșiseră la pensie și după atâția ani încercau aceeași bucurie proaspătă a existenței fără condică, a somnului prelungit până la ore imposibile, în opinia amicilor de generație, ascultând de sub plapuma zvârcoririle viscorului ori răbăitul ploii. Dacă avea o carte bună, nu ieșeau două zile din pat. Lectura lui Șogun le impusese o săptămână de vacanță. Mâncau la orele cele mai neașteptate din noapte și, din toate punctele de vedere, ca doi oameni tineri. În casa Pavelescu se practica o bucătărie suculentă, tradițională, cu untură și smântână și era o plăcere să-i asculți, anticipând cu deliciu musacaua și rața cu măsline ce aveau să fie preparate chiar mâine. Cel puțin de la Revoluție, programul li se brăiase total. Așteptau emisiunile TV până la ultimul suspin și în primele săptămâni așteptau și epuizarea imnului Deșteaptă-te române. Le resuscita adolescența. Corul liceului, fanfara din parc, sărbările de 10 mai, flașnetarul cu papagalul cărturar, înfiorându-le inimile de emoție. După o vreme, se mai obișnuiseră și stângeau la primele acorduri. Noaptea trecută se culcaseră la 3, urmărind ședința Parlamentului și aproape de amiază, când se treziseră, Pavelescu declară între două căscături. Cred că azi n-am să ies. Avem pâine? Avem, răspunse doamna Lili râzând. Auzi, Mișulică, am impresia că noi doi am început să ne facem de cap. Duce-mă viața de-a dreptul indecentă. Lasă că am fost destul decenți. 45 de ani de robie ajung. Să mă atragă și alții. Punem de cafeliță? Punem. Dacă tot trândăvim azi, mă gândesc să facem puțină ordine în hârtii. N-are rost să păstrăm toate rahaturile. Când caut ceva, pur și simplu nebunesc. După vreun ceas, cu ochelari alunecați pe vârful nasului, doamna Lili tria un malder de chitanțe, avize și note de plată. Bătrânul Pavelescu, la celălalt capăt al mesei din sufragerie, stimulat de inițiativa nevestesii, truda la caietul cu telefoane. Cu un creion roșu tăia numerele devenite inutile. O operație preconizată de mulți ani și mereu aninată. Roșca, tapițer. Ții minte? Ne-am îmbrăcat canapeaua din hol. Bun meșter. Pe unde mai fi? Farmacia numărul 1, doamna Carmen, a ieșit la pensie. Mergea săraca de parcă ar fi avut două picioare de stângul. Cârlan, frigider, mai avem framul pe atunci. E o viață întreagă în caietul ăsta, Lili. Uite-o și pe biada Valentina. 13-15-20. Pavelescu lăcrimă și își scoase ochelarii. 13-15-20, repetă. Încă un număr la care o să răspundă altcineva. O voce străină. Doamna Lilir își ridică privirea. Ai dreptate, încă un număr. Mă înfior cât de multe sunt. Fugiți, demolați, morți. Aproape că nu mai avem prieteni. Bătrânul, care dintr-un minunat spirit de conservare se lepăda repede de orice dispoziție nostalgică, o corectă optimist. Las că nici noi nu ne-am îndestuit cu prieteniile, Lilișor. Ne-am eschivat. În realitate, și cald deasupra oțelarilor, noi n-am ajuns, n-am fost suficienți, n-am avut nevoie de alții. Pavelesca dădu din cap înduioșată. Brusc, expresia îi se schimbă și își duse mâna la piept. Aole, Dumnezeule, ți-e rău? E al Valentinei, ții minte? Sufocată de emoție, doamna Lili îi întinse un plic peste masă. Pavelescu îl răsucea pe toate părțile nedumerit. Cum, Dumnezeu, nu ții minte, Mișule? Vezi că ai uitat geamul deschis la bucătărie. Ea era plecată într-o delegație la Suceava și am primit noi scrisoarea. Da, da, parcă. Pe urmă, continuă bătrâna, s-a prăpătit bietul Mitiță și ne-am luat cu altele. Când s-a întors Vali, uitasem unde am pus scrisoarea. Exact, acum mi-aduc aminte. Credeam că o să nebunesc căutând-o, mai ales că Vali părea extrem de nenorocită. Nu mă puteam liniști. Sărăcuța, îmi ziceam, până și un locnaș are parte de mai multă corespondență, iar eu mă conduc ca o nesimțită.
I-am pierdut scrisoarea. Pavelescu, impresionat, puse plicul în mijlocul mesei. Și acum ce facem? Nu știu. Mă simt de parcă aș fi primit un mesaj de pe lumea cealaltă. De parcă i-aș simți degetele pe obraj. Bătrânului îi saliveau ochii de curiozitate. Întrebă cu un glas șovelnic. N-o deschidem? Acum nu mai are nicio importanță pentru ea. Doamna Lili ridică din umeri. Bătrânul o luă drept accept și despătrui coala de hârtie. Ce scrisoare extraordinară! Ești atentă, Lilișor! Există doar două rânduri. Strada Armoniei, numărul 3, parter. Luni, 10, ora 20. Punctualitate și discreție. Consecințe. Cei doi se priviră cu ochii căscați de spaimă. Apoi, furându-l, capitanului Dima să rămână uimit. Dincolo de conținutul categoric alarmant al răvașului, trecuseră 5 ani de când îi se epuizase actualitatea, dar chiar și acum punea pe gânduri, surprindea prezentarea grafică. De obicei, expeditorii care vor să rămână anonimi recurg la litere decupate din diverse publicații. Textul adresat Valentinei era confecționat cu litere șablon, întrebuițate de obicei la lozinci sau, în caractere mai mici, de către florari la completarea panglicilor de pe coroanele funerare. Deși a trecut atâta timp, mi-am închipuit că v-ar putea interesa. Costache Dima se uită la doamna Lili cu gândul în altă parte. Poftim? Da, ați procedat foarte bine. Mi-ați spus că la vremea respectivă, victima a fost foarte afectată de rătăcirea scrisorii. Direct nenorocită. Vali părea chiar speriată. Erau mereu plânsă și situația a durat câteva săptămâni. Încă îi spuneam, măi fetiță, nu te pierde cu firea. Cine are nevoie de tine o să te caute și știe unde să te găsească. Costache se întoarse la minister și intră direct în biroul maiorului Rădulescu. Auzind ușa, șucarul ridică privirea din hârtii, făcu un semn care ceva de isprăvit, mai șternu câteva cuvinte, apoi își puse pixul după ureche. Ca băieții de prăvălie sau amplaioații de odinioară, spuneau colegii mai vârstnici. Îi îndreptă capitanului Dima o privire ascuțită. Salve! Ce-ai cu fața asta în beznă? Costache scoase scrisoarea din buzunar și o întinse fără nicio vorbă. Neafirică șucarul o apucă delicat în maniera lui personală. Degetele opereau țeapăn și delicat, sugerând degetele unei pensete. Te-a tulburat? Ce drept, nu seamănă invitația la un picnic cu biciclete, blugi prespălați și o răscoapte. Costache se trânti în fotoliul deasupra căruia se aflase până mai acum câteva luni portretul unuia al dracului de zâmbăreț. Ne-a frică să nu povestești că am picat și eu în securintă, dar sunt convinsă că în spatele crimei se ascunde o afacere veche de ale lor. Toate indiciile și maniera de lucru converg spre această concluzie. Dacă ipoteza ta e valabilă, bărbatul făcea parte din activul secret. Un superb din ăsta ar fi fost în cel mult o lună mai cunoscut decât statuia lui Mihai Viteazu. Apropo, ce-i? Mai Costachel, dacă tot ești în picioare și prost îmbrăcat, ia întinde tu mâna și dă-i lui tetea ghidul Bucureștiului. Mai la stânga, unde s-o perele alese. Așa. Ce vrei să vezi? Cum stă chestiunea cu ulița în cauză? Armoniei, da, pagina 281. Exact cum bănuiam. Au fost demolați. Scrie în cărticica aia? Se interesă Dima zâmbind sarcastic. Scrie. Aldenentu Ceaușescu a dat cu aspiratorul în tot perimetrul. Calea Rahovei, Sfinții Apostoli, Antim, bateriilor. Ne rămâne o singură soluție. Arhiva de la municipiu. Trebuie să se fi păstrat undeva vechile cărți de imobil. Bănuiești o locuință conspirativă. Te cred și eu. Coco, după cum se pictează până acum, nu era tipul cu un singur număr de telefon și nici nu mi le închipui cântând la vioară în timpul liber. Îți spun sincer, Naferică, eram convins că fata de la florărie o să identifice individul din poză. Aș fi jurat că gentilomul cu liliacul e Coco. M-aș fi mirat, dragul meu. De obicei, ăștia care fac carieră ca bandiți sunt niște enigmatici. Nu știi niciodată unde se duc, cu cine se întâlnesc, unde îi poți găsi, cu cine își petrec noaptea. Și în orice caz, fac economie de portrete, copie sau original. Vom vedea, oftă Costache. Eu m-am dus. Du-te și schimbă-ți expresia, dragule. Semeni cu unul care caută un vece public de o oră și pe cale să-și piardă răbdarea. Îl zări prin vitrină. Ținea în brațe câteva pachete de la Atene Palace, simți că începe inima să-i bată.
cedând unei hotărâri bruște, părăsi florăria. Bărbatul se îndreptă grăbit spre locul de parcare din fața hotelului București. Tânăra îl ajunse din urmă. Mă scuzați, știu că nu vă amintiți de mine, dar vreau să vă spun câteva cuvinte. Bărbatul răsuci un cap enervat, aproape instantaneu, apoi expresia îi se lumină. A, dumneavoastră, ce plăcere! Cum să nu vă țin minte? Ce s-a întâmplat? Azi dimineață s-a interesat un polițist de dumneavoastră. Știa de buchetul de liliac, mi-a arătat fotografia. Sunteți puțin schimbat, dar v-am recunoscut imediat. Bărbatul încleștă ușor degetele pe pachet. Hârtia cerată foșni imperceptibil. Interesant! Și? Vânzătoarea își căută ochii dincolo de lentilele ochelarilor de soare. I-am spus că nu v-am văzut în viața mea. Deci l-ați mințit? Nu știți că nu-i frumos să spuneți minciuni? Ba știu, m-a învățat bunica lui Scufița Roșie. Dar așa am simțit eu că e bine, că vă fac un serviciu. Bărbatul îi atinse cu un gest tandru vârful nasului. Sunteți o femeie încântătoare. Mulțumesc! Am făcut bine? Bărbatul zâmbi, ocolind răspunsul. Am să vă caut. Urcă într-o dace roșie după ce se asigură că vânzătoarea dispăruse în florărie. Capitolul 5. Tatonări. Când împlinise 13 ani, Florina Sândanu hotărâse că s-a îndrăgostit de Rhett Butler. După ce văzuse filmul, decretă că pentru toată viața. Aceasta s-a întâmplat cu 2 ani în urmă, când citise Pe aripile vântului de dimineața până seara. Era în vacanță. La Călimănești, evident, și nu la mare cu părinții, evident, și nu într-un grup vesel, eventual o tabără ca alți colegi. Florina se săturase până în gât de plimbările pe corsoul călimăneștean, sorbind apă de la izvorul 5, din biberonul prizonier în hamul de piele și păstrate de la o vară la alta în debaraua din bucătărie. E bun șlanul. Era sănătoasă tun, dar doamna Sândan opinase că-i păcat să nu bea și fata, n-are ce să-i strice. Se săturase și de filmele vechi vizionate de 3 ori pe săptămână la Cinema Central și de cunoștințele întâmplătoare pe care părinții, fără a fi niște original, oamenii se plictiseau eroic de peste 20 de ani, le vânau cu ochi de lynx. Întrebările interesante plouau în jurul Florinei. În ce clasă ești? Ah, va să zic că e treaptă. Bravo! De ce bravo? Unde vrei să dai? După aceea, interesul ostenea și discuțiile dintre cele două perechi, doamnele în față, domnii câțiva pași în urmă, ajungeau invariabil la mâncarea mizerabilă din stațiune. Tot de atunci, Florina își făcuse din Scarlett un model. Se îmbrăca în verde, privea strălucitor ridicând o sprânceană, nu pe cea dreaptă ca Vivienne Leigh, îi era imposibil, dar mergea și stânga. Iar de cel puțin 5 ori pe zi, anunța pe oricine era dispus să asculte, la asta am să mă gândesc și mâine. La care maică-sa replicase fără nuanțe, cârpind-o scurt. Eu îți spun că bunica tu e bolnav și tu îmi faci cinema? Nesimțit-o! Familia Sândanu locuia în Piatra Neamț, pe una din puținele străzi rămase din vechiul oraș. O vilă drăguță, confortabilă, care nu se deosebea decât în privința culorii obloanelor de suratele din jur. Iar lipsa de velietăți jardiniere a sândenilor îl salvase pitorescul. Copaci bătrâni, vegetație nestrunită de foarfeci meștere, tufe de strandafiri sălbatici, alee cu dale năpădite de buruieni. Indiferent de sezon, Florina zăbovea mult în grădină. Aici își făcea lecțiile, citea, dar mai ales visa. Iarna își închipuia că s-a rătăcit în pădure. E flămândă, înfrigurată, speriată, departe în întuneric, pulpâie o luminiță rășinie, îmbietoare. Fereastra aceea, ochi de jeratic în noapte înghețată, inspiră căldură și liniște. O anume liniște vestitoare de minunate aventuri. De 2 ani, aventura minunată se numește Rhett Butler. Și pe neașteptate, ce întâmplare extraordinară! Aventura s-a mutat chiar alături, în casa domnului Soare, care a murit anul trecut. Florina nu știe cum îl cheamă pe noul proprietar, sau poate numai chiriaș, nu e sigură. Dar e sigură că l-a întâlnit pe Rhett. După o săptămână, Florina îi cunoaște programul respectat cu o pedantelie de ceasornic. A lipsit 2 zile de la școală și l-a urmărit pas cu pas. La 10:30, fără abatere, face o plimbare prin centru și cumpără toate ziarele pe care le găsește. Și o pâine. Femeile, constată Florina, chiar și cele bătrâne, una avea cel puțin 25 de ani, dacă nu 30, îi zâmbesc și întorc capul după le bătene bră.
El pare că nu observă nimic sau s-a obișnuit de mult cu asemenea omagii. Poate că îl și plictisesc. După ce se întunecă, mai face o plimbare și trece obligatoriu pe la poștă. Florina se simte intrigată la culme. Omul acesta oare nu are serviciu? E oare în concediu? Nu așa arată un concediu. Poate e scritor. Îi trece brusc prin minte și simte că începe să-i bată inima. Ce mănâncă? Doar pâine? Nu pare sărac. Numai scurta de antilopă, absolut superbă. Face o grămadă de bani. De ce nu mănâncă la Pietricica? De ce telefonează de la poștă și mai ales cui? Alo, cinema? O apostrofă taică-său, un bărbat de vârstă mijlocie, care cândva fusese tânăr și chipeș. Nu uitase și, în consecință, era tolerant cu ceilalți. Unde pleci la ora asta? Florina își trase pe mâneci vindiacul îmblănit. Îl scot pe Bulă afară. Bulă era foxtelierul de culoarea cafelei cu lapte al Florinei. Sândeanu îl botezase Bulă pentru că îl socotea dat naibii în ciuda aerului prostănac. Ai remarcat? De câte ori apare Ceaușescu la televizor, începe să urle. Demonstrează-i că nu sunt ovații. Ăsta zic și eu, protestatar iscusit. Doamna Sândeanu, o femeie autoritară cu puseuri de romantism, interveni. L-ai mai scos azi de vreo 15 ori. Dacă preferi, spuse Florina nazală și importantă, am un randevu la gard cu Clark Gable. Sândeanu se interesă serios. Vă exprimați în valahă sau în texană? La asta am să mă gândesc mâine. Doamna Sândeanu stinse țigara și dădu drumul la televizor. Aiurită mai fiecă ta. În fiecare zi se crede în alt roman. O lăsă totuși să plece. Nu era încă târziu și avea grijă de sănătatea lui Bulă, pentru care încerca o slăbiciune specială. Totdeauna iubise câinii, o înduioșa chiar și soarta maidanezilor. El niciodată. O simțeau și animalele și aversiunea era reciprocă. Amănântul în sine îl iritase multă vreme. Oamenii nu-și dau seama cât de multe javre există pe lume. Bagi de seama abia când de toți își arată colții. Toți, pretutindeni. La Paris, la Tokyo, în Hong Kong, la Zurich. Toți, indiferent că-i chema San Bernard, Scottish Terrier, Bulldog sau pechinez isteric. Auzi foarte aproape lătratul lui Bulă și o grimasă să-i strâmbă linia feții. Puștoaica, se ține scai de mine, acum e chiar sub fereastră. N-a să scap niciodată de curve? O simțise tot timpul în spatele lui. Pe stradă, la coadă, ziare și pâine, altceva nu consumă. Venise cu portbagajul plin de alimente, băuturi și țigări și simțea cum o pândea din spatele pedelelor. O mucoasă crudă. Încă, în perspectivă nostimă, dar nu mai mult. Acum enfant teriblă, care începuse să viseze. Peste câțiva ani, proaspătă și naivă. Cu una ca asta te însori, nopți încleștate, cauți pe la alte uliți. Se considera expert în materie și chiar era. Într-o carieră sentimentală, care număra peste două decenii, nu înregistrase niciun eșec și abordase numai femei de primă mână. Se întrebase mereu cum s-ar putea defini farmecul, puterea de seducție, suflul acela insesizabil care făcea dintr-un bărbat sau dintr-o femeie niște cuceritori. La fel de greu definit, depășind hotarul cuvintelor, ca și esența, substanța umorului. Împrăștie hârtiile care se aflau pe masă împreună cu un teanc de cărți, pentru decor, aprinse o țigară și deschise larg fereastra. Dacă o să constate că i-am înregistrat prezența, mă lasă în pace. Rămase cu coatele rezămate pe pervaz, ca și cum ar fi vrut să aerisească, fumând la geam o țigară. Florina ajunsese de mult dincolo de poartă și avea aerul că se plimbă prin fața casei. Strunea câinele cu o voce mai ridicată decât ar fi fost nevoie și cu inimă valvârtej, încerca din răsputeri să se facă interesantă. Nu acolo, Bulă, te murdărești! Chelărăr! Vrei să-l imiți pe dogul lui Michael Jackson? N-am să te mai las să te uiți la video! Bărbatul aruncă țigara plictisit. Show-ul ăsta mi-e destinat mie. Incidentul lăsase însă o dâră, reverberații care conduceau spre alte imagini. Glasul îi aducea aminte, ușor, de Camelia. Aceeași râzgâială de copil arândat, care se știe inteligent, plăcându-i în același timp să rămână copil. Camelia, Valentina, cele două nume nu se puteau despărți. Valentina, o imbecilă. O imbecilă și pe deasupra și ghinionistă. Cea mai nefericită combinație. Și caragioasă e viața.
destinul unei gângăni amărâte condiționat de cel al unui Ceaușescu. Dacă el rămânea cel mai iubit fiu, Valentina trăia azi. Și precis că s-a bucurat când i-au sporit butonierele la blazer. Un râs cinic îi descoperi dantura regulată. Valentina Căliman, încă o victimă a Revoluției. Sândenii urmăreau la televizor o emisiune electorală. Doamna îl susținea pe Câmpeanu. E o persoană foarte bine. M-am săturat de mutre de mitocani. Asta arată ca un marchiz. Domnul era rasist. Are lovele și intimități de glumă cu Elizabeth Quinn. Așa că mă scuz ta, Madame Sândeanu, România nu-i sală de dans. Poate să sară peste menuet. Chestia e ce facem cu geamparalele din economie. O simți pe Florina și i-a zvârlit peste umăr. Și ce mai zice Nea Gable? Ochii Florinei străluceau. Data viitoare îi cer autograf. Izbutise să zărească, masa plină de hârtie și dicționare și nu înceta să se minuneze. Ce chestie țais! E scritor, precis! Trebuie să aflu cum îl cheamă. Se repezi la pian și începu să cânte cu entuziasm și convingere șlagărul lui Marcel Dragomil, urlând cât o ținea gura. Te-am căutat printre norii de fum! Sândeanu întrerupse cu blândețe. Florinel, tată, lasă-ne să auzim ce vor ăștia. L-ai căutat, l-ai găsit, ce mai vrei? Îl mai cauți și mâine. Florina își înfipse cu zgomot mâinile în claviatură, final bubuitor, și piruetă scaunul cu 180 de grade. Da! L-am căutat și o să-mi dea și un autograf. Perfect, iubito, cere-i, te rog, unul și pentru mine de la Mussolini. Îmi zice un tip la coadă că domiciliază în același cartier. Florina își sărută bărbia cu dispreț nemicitor. Ce lipsiți de imaginație sunt bătrânii! Capitanul Costache Dima descoperi cartea de imobil a clădirii demolate din strada Armoniei, locul unde trebuia să aibă loc întâlnirea fixată Valentinei, în urmă cu 5 ani, și ratată din pricina doamnei Pavelescu, la arhiva sectorului 4. În document figura la parter un singur locatar, Mircea Iancu, inginer la IDB, născut la Timișoara, etc. Costache își notă datele, ca și pe ale celorlalți chiriași ai imobilului, și începu investigațiile. Așa cum comenta cu maiorul Rădulescu, nu înregistrase surprize, ci se confirmase ipoteza. Tipul există în Armoniei 3 sub o identitate falsă. Nici urmă de inginerul Iancu la IDB și tot asemenea ca Cealma, datele din buletin. Ăsta s-a născut la Timișoara și în Los Angeles. Primul a venit pe dreapta. Maiorul Rădulescu își suflecă buzele ondulate. În clipa aceea seamănă izbitor cu papai marinarul, încât, deși cătrănit, Costache începu să râdă. Râzi? Perfect! Asta face bine la ficat. Ai observat? Toți hepaticii sunt la origini triste figuri. Chestia e ce facem, neafirică. Tipul a fost securist. Asta limpede. Acum, firește, s-a dat la fund. Cum îl dibuim? Da, e o problemă. Presupun că nu există nici măcar fictiv repartizarea lui la altă adresă. Ce să-și mai bată capul băieții acum? Ce? Cui pasă? Când te scot cu șifonierul și oala de noapte în stradă, unde l-au zvârlit pe vecinul de la 2? Cu ceilalți locatari ai vorbit? N-au fost decât doi chiriași. Iancu la parter și o familie de farmaciști, Văleanu, la etaj. Era un imobil vechi, construit cam prin preajma primului război mondial, ceva între casă băierească și blocurile de mai târziu. Le știu. De Văleni ai dat? Da, s-au mutat pe Titulescu. Farmaciști, relații și bani. Altfel, admirau acum militarii. Zi, fiule. Vedeau foarte rar personajul și își închipuiau că lucrează în provincie. Politicos, rezervat, evitând orice apropiere. L-au recunoscut în fotografie, dar nu cu certitudine. Îl întâlneau rar și numai noaptea. Vizite? Muieri? Chefuri? Nimic, meștere, dar am și ghină. Valenii sunt dintre aia care, efectiv, nu-i mai interesează nimic după ce au închis ușa apartamentului. Maiorul Rădulescu își fixă pixul după ureche, apoi, cu coatele pe masă, vorbi pe sub coviltirul degetelor împreunate. Dragul meu, nu văd deocamdată decât o singură soluție. Să cercetăm la milimetru trecutul Valentinei Căliman. Cum? Cu lupa și ajutorul lui Dumnezeu. Costache vizită din nou studioul din Bulevardul Maghiero. Din Zaharia, fostul soț al Valentinei, îl aștepta în ținute de oraș. Avea un aer care expedia, simțeai că urma să-și pună doar mânușile și să încuie apartamentul. Nu vă rețin mult. Sper.
Am un randevu în târg. Îl cercetă scurt și începu să râdă. Bănuiesc că ești la Nanghie și mi-e teamă că nu pot face nimic pentru dumneata. Ia loc! Costache încercă să formuleze scurt, cântându-i o leacă la piculină. Sunteți singurul care... cel mai apropiat spirit de observație... Zaharia îl întrerupse săcăit. Dragul meu, probabil că rândul trecut n-am fost îndeajuns de explicit. Valentina era omul cel mai singur pe care l-am cunoscut în 55 de ani. Și asta spune ceva. La nunta noastră, ea personal n-a avut niciun invitat. Imposibil. Ba foarte posibil. Rămăsese fără de părinți încă din adolescență. A isprăvit facultatea la fără frecvență. N-avea frați, surori, unchi, mătuși, nași, cu metri. Ah, stai o clipă. O verișoară mai îndepărtată, pe care am văzut-o de 3 sau 4 ori în viața mea. Camelia. Camelia Dan. Unde pot găsi? Habar n-am. Vârstă, profesiune, ceva trebuie să știți. Lucra la un shop, parcă. Cel puțin într-o vreme. Vârsta, ce să-ți spun, azi cred că are vreo 36-37 de ani. Castil, opusul desăvârșit al Valentinei. De aia cred că nu aveau texte comune. Începu să se îmbrace. Nu stima altfel. Vioaie, chicioasă. Prototipul de playeristă, care în filmele Îipocii de Aur, nu îi sprevește tocmai ok. Emana un soi de climat luș. Mă întreb chiar ce o fi devenit ea de ea acum. Privirea lui Costache strălucea. Vedeți că am avut dreptate? Mi-ați oferit o grămadă de informații utile. Zaharia îl cerceta amuzat și bătu ușor cu degetele pe obraz. Ce bine ar fi dacă toată lumea s-ar mulțumi cu atât de puțin. Ploua. Dar acesta nu era un amănânt care să-i indispună pe soții Pavelescu. În zilele umede și cețoase, cu ploaie măruntă, încăpățnată, bătrânii înregistrează sensibile minusuri de dispoziție. Durerile din oase devin acute, iar nostalgia capătă culori sumbre, starea de spirit înfiorată. Nu mi-ar plăcea să mă îngroape pe o vreme ca asta, ca și cum dincolo s-ar pune chestiunea umbrelei. Paveleștii, din potrivă, ploaia le crea un înviorător sentiment de vacanță. Trândăfia își găsea justificare chiar și în față de ei înșiși și se simțeau minunat în interiorul cald, cu o farfurie de dulciuri pe masă din care ronțăiau tot timpul, ascultând plânsul streșinilor, vaietul asfaltului ud sub roțile mașinilor, degetele fine ale ploii încercând ferestrele. Privind cu o inexplicabilă mulțumire geamurile și roind de lacrimi, însă îi lau tacleale nesfârșite, emițând apoftegme bătrânești, panseur adânc și asupra fenomenului viață. Într-o astfel de înserare cenușie, la scurt timp după asasinarea Valentinei Căliman, doamna Lili și Mișu E.T.C. filozofau dinaintea unei cafeluțe cu rom de 37. Nu se pomenise de mult prin alimentare și cumpăraseră câteva sticle în vederea unor viitoare savarine. Cum nu se găsea încă frișcă, doamna Lili își aprinse una din rarele ei țigarete. Un pachet dura câteva luni. Niciunul dintre ei nu era fumător. Din când în când însă, bătrâna se fasona, având impresia că îi stă bine. Există totuși un destin, declară ea visătoare. Îl avem fiecare, cât de anonim am fi. Bătrânul ciuri urechile. După ton, urma ceva interesant. Nu se sătura niciodată ascultând panseurile lilișorului pe care le găsea pline de miez. Cel mai mult mă impresionează însă intervențiile spectaculoase ale destinului. Când pur și simplu îi văd mâna manipulând piesele de echicher vieții. Extraordinar! Unde ai citit asta? Ei, mare lucru! Nevastă s-a rușit de plăcere și ridică modestă din umeri. De fapt, ce vrei să spui? Mă gândeam tot la biata Valentina. Dacă am fi avut ochiul limpede, dacă am fi știut să ne uităm, am fi văzut că totul era trasat dinainte, că era condamnată. Avanpremiera o făcuse vara sa sau ce-o fi fost? Camelia. Fantastic! Uite, la asta nu m-am gândit. Au avut același destin. Pur și simplu ți se dizbârlește pielea. Mișule, ajunge cu romul. Încă un deget, lidișor. E vasodilatator. Ce ziceai tu de Camelia? Păi și nefericita aia a murit asasinată și tot în condiții din astea, tenebroase. Criminalul n-a fost descoperit niciodată. Ce vorbești? De unde știi? Mi-a zis Valentina. Știi, Mișule, când stau acum și mă gândesc, ce să mai discutăm? De la distanță totul se vede altfel. Acum realizez că, de fapt, Valentina nu era atunci atât de îndurerată. Pavelescu respinse, dând din mână hotărât.
Ce tot spui? Era singura ei rudă, asta țin minte precis. Tocmai. Nu era atât de îndurerată, cât speriată, înfricoșată. Nu plângea. Tremura de frică, asta e. Bătrânul sorbi ultima picătură. Chiar mi se zbârlește pielea. Tu crezi că... Nu-și termină fraza. În realitate nu știa unde vrea să ajungă nevastă sa. Doamna Lily își îngustă privirea și se aplecă peste masă, șoptind conspirativ de parcă i-ar fi fost teamă că sunt auziți. Camelia s-a prăpădit cam în aceeași perioadă. Șterge-te la gură. Care perioadă? Când s-a stricat treaba dintre Valentina și Coco. Că o fi fost puțin mai înainte ori după, dar pe atunci. Pavelescu o urmărea cu sufletul la gură. Ce concluziune tragi? Doamna Lily își trecut degetul pe sub dubla bărbie grăsună. Uite gâtul mi-l pui. Pe amândouă le-a lichitat același individ. Capitolul 6. O pistă. Într-o singură dimineață, capitanul Costache Dima obținu informații, dacă nu ample, în orice caz concludente despre verișoara Valentinei Căliman. Camelia lucrase timp de 10 ani la șopul de la Atene Palace, vara fiind detașată pe litoral la Com Dulăi, în argolul vaporenilor, Dulău înseamnă dolar. Filiala care funcționa sub barul Melodii din Mamaia. Din 1984 dispare. Cum adică dispare? Se aflau la restaurantul Berlin, unde maiorul Drăudulescu insistase să ia un coniac ca să-și mai schimbe ideile. Localul era plin, gălăgia surzitoare, trafic nespus. Maiorul cuprinse peisajul, vacarm și mișuneală, într-o privire mulțumită. S-a schimbat aspectul orașului. În ciuda străzii neliniștite, a spiritelor înfierbântate, a patimilor care clocotesc, a excedentului de mitinguri și manifestații, priveliștea se însănătoșește. E mai colorată, mai vioaie, simți viața pulsând. Oamenii se mișcă mai ușor, parcă au învățat din nou să zâmbească. Cel surprindea însă, fără a găsi un răspuns satisfăcător, concretiza impresii până în clipa aceea vagi. Era faptul că nu se mai putea orienta atât de lesne pe harta ambianței sociale a peisajului uman. Doar cu câteva luni înainte, aflându-se într-un grup de oameni, tren, stradă, piață, restaurant, îți identifica dintr-o privire orice individ, simtându-l exact în compartimentul său social, medic, muncitor, avocat, bișnițar, etc. Prin teroare și mizerie, fostul regim, care nu accepta individul, ci doar turma, peste care împărțeau două vedete izbutise, cu mici excepții, să uniformizeze fizionomiile, oamenii devenind o simplă masă de entități anonime. Au fost de ajuns doar câteva luni pentru ca individualitățile să capete contur și relief. Pe el, unul, nu-l nelinișteau în mod deosebit nici tulburările din țară, e firesc ca un eveniment excepțional, de asemenea amploare, să nu se consume într-o liniște de catedrală. După decenii de cumplită refulare, explozia patimilor, în funcție de convingeri politice, vechi suferințe, temperament și glande, e normal să fie raportată la scara Richter. Mi-a frică, mă asculți? De ce n-ai mai adus în bramboreala asta? Peste tot e la fel. Aveam chef să bau ceva. Nu găsești strop de alcool în târg. Ziceai că șopista a dispărut în 84. A fost asasinată. Maiorul rămase cu paharul la mijlocul drumului și uimirea îi imobiliza câteva clipe figura de cauciuc. Cum ai aflat? Mi-au șoptit-o soții Pavelescu, iar cercetările confirmă. Vin acum de la tribunal. Ei, lasă-mă! Eu te las, suruse Costache încântat de efect. Dar mai întâi trebuie să fac o precizare. Același modus operandi. Moartea a fost provocată de un ac de mașină de cusut înșurubat cu aplicație în ceafa victimei. Tultit de senzație, maiorul Drădulescu se lăsă pe spate, dezechilibrând un chelner care încerca să se strecoare printre mese cu un platou imens. E nebun? Doar un nebun își semnează crimele. Sau foarte sigur pe el, aprecie Costache. Oricât de sigur ai fi, nu comiți acte irresponsabile. Spune mai departe, ce rezultă din dosar? S-a judecat la tribunalul sectorului 1. Aici, altă bombă. Clipit de nerăbdare, forfecă privirea maiorului. Costache zâmbi cu tâlc, urmându-i atent reacțiile. Dosarul a fost clasat. În timp record, după o lună de cercetări, asta simt necunoscut. Cu un gest spontan, maiorul Drădulescu îi strânse puternic brațul peste masă. Ai avut dreptate, Costache. Crima, de fapt ambele crime, ține de parohia băieților. Din 1948, deci în peste patru decenii,
Dacă ne referim la dosarele cercetate onest, fără indicații de sus, nu există nici 10 crime nerezolvate, adică fără autor. Îți place? Nu-mi place și am impresia că ne-am înfundat. Nu avem acces la arhivele secrete ale securității. Cât despre lista de personal, hai să fim realiști. Nici măcar între ei nu se cunoșteau toți. Poate doar la nivel foarte înalt. Eu m-aș avea o idee neafrică. O soție se pară cam pompieristică, dar... Pronunță-te, fiule. Orice e mai bine și mai bun decât să stai cu mâna în poală. Pomeneai mai adineauri de nomenclatura fostei securități. Da, ăștia știu multe, dar nu cuvântează. Ți-amintești că pe 22 și 23 decembrie, după ce a picat Ceaușescu, s-a dat citire unei scrisori la Europa Liberă. Un mare grangur secu, fugit în vest, avertiza asupra personajelor care trebuiau imediat imobilizate ca fiind în mod special primejdioase și devotate regimului. Se referea la Postelnicu, Bucurescu și așa mai departe. Din pricina atenției concentrate, pupilele maiorului deveniră două gămălini insesizabile. Da, maiorul Liviu Turcu. Ce-i cu el? Ne-am putea adresa lui. Cum dai de tip? Crezi că e nebun să-și afișeze adresa pe toți stâlpii de telegraf? Ăla se păjește și în vis. Nu așa. O facem prin intermediul Europei Libere. Și Turcu, dacă e de acord, ne răspunde la fel. Adică expediem o scrisoare cu tot ce știm și bănuim despre Coco, plus o copie după fotografie și vedem ce iese. În definitiv, n-avem ce pierde. Maiorul Drădulescu zâmbi cu toată fața. Știi, Costachel, încep să cred și eu în agenția de cimpanzei inteligenți și particulari. Îi tâmbici, s-ar putea să fie o idee. O profesionistă cu părul roșu venețian și ploapele vopsite în nuanță îi cer un foc. Surpriza pictă chipul maiorului care bâlbâi ceva nedeslușit și se ridică aprinzând brigheta. Gonseza, mulțumi, cu un fluturat de genuri melate și se îndepărtă undulând șoldurile, umerii și ce mai rămăsese. Costache început să râdă. Ai spăr la dame în Africa. Totdeauna m-au mâncat din ochi. E o fatalitate. Ce are fata? Întrebă Sândeanu. De vreo două zile nu-i în apele ei. Nevastă s-a croșeta, după carte, un pulover. Scăpa mereu ochiurile și era nervoasă. Eu știu ce e în capul ei. Probabil că azi se ia drept dama de camelii sau le sufără în coliba lui Tom Moș Tom. Sândeanu, nemulțumit, se lua după Florina în bucătărie. Ce se întâmplă, micuța mea, lady? Ne-ai înhăsat încă autograful? Florina izbucni, plină de furie. Nu mă puteți lăsa în pace? Nu se poate să aibă omul viața lui particulară? N-am pomenit asemenea indiscreție. Taicăsu zâmbi. Scuză-mă, draga mea. Că veni vorba de indiscreție. Mi-a suflat măneasca de chimie că ai făcut rost de 2 de 3 într-o singură săptămână, fără să fi depus eforturi speciale. E o vacă, țipă Florina. Nu are nimic în cap în afară de moațe. Are, în schimb, un catalog. La amănuntul ăsta, cred că ar merita să reflectezi, dacă timpul îți permite, evident. Am să mă gândesc mâine. Își smulse geaca din cuier și ieși cu nasul în vânt, urmată de bulă. Taică său privi lung în urma ei. Sândeanu se asizase bine. Florina nu era în apele ei. De două zile, Red Butler nu ieșise din casă, nu apăruse la geam, ferestrele rămâneau închise ermetic, pubelele de gunoi din fața porții erau goale. Noaptea scăpa printre jaluzele un fum de lumină care stăruia până în zori. Deci, concluzionase Florina, îngrijorată, nu doarme, nu mănâncă. Logic, e bolnav. Bolnav și singur. Cum pot să-l ajut? Prin minte îi treceau cele mai nestrușnice soluții. La cea mai simplă, scuzați-mă, domnule, am impresia că sunteți bolnav, poate aveți nevoie de ceva, știți? Ca între vecini. Nu îndrăznea să apaleze. Doar închipuindu-și situația, avea palpitații, își simțea până și ceafă roșind. În așteptare, dădea târcoale locuinței mute, nădăjduind să surprindă cea mai mică mișcare. După o vreme, bulă, neobișnuit cu atâta gimnastică în aer liber, începu să scâncească asomn. De altfel, o strigau să intre în casă. Chipul Florinei căpătă o expresie hotărâtă. Dacă până mâine la prânz nu apare, sun la ușa lui. Doamna Sândeanu o măsură din cap până în picioare. Tu nu mănânci nimic? Pe lumea asta nu există numai burtă. Mai are omul și altceva. Știu, și ceafă. Bună pentru un iscai catoalce. Florina urcă în camera ei cu ochii plini de lacrimi. Nu ieșea din casă pentru că n-avea chef și pentru că atrăgea prea mult atenția. Oamenii începuseră să-l cunoască. Îl saluta jurnalistul, proastele de la pâine și poștă îi zâmbeau până la cercei, arătându-i ce dentist bun au. În fond, ar fi putut să reziste și o lună fără să treacă dincolo de pragul casei. Nu era mâncău, nu consumase nicio treime din provizii,
avea un stoc suficient de țigări. Și de ziare se putea lipsi, suplinite de radio și televizor. Chiar dacă nu spuneau ele totul, te puteai orienta. Afundat în fotoliu sau trântit pe divan, își spunea că în viața lui nu avusese atât timp să reflecteze la cele petrecute, la cele ce se vor întâmpla. Viitorul nu îl îngrijora. Totul era să scape dincolo. E pe semnă soarta românilor să-și găsească dintotdeauna salvarea în vest. Nu îmi trebuie nimic altceva decât să ajung la Viena. După aceea, la vie belle, messieurs, madame, je vous tire ma reverence. N-avea nicio îndoială că orice serviciu de informație serios l-ar primi cu brațele deschise. Bineînțeles, după verificările și testele de rigoare. Cunoștea foarte bine mecanismul care funcționa în braslă, iar nu era teamă de teste. Își cunoștea meseria pe degete, avea o condiție fizică de cosponaut și în dotare 4 limbi străine șlefuite la ele acasă. Toate prăvăliile barosane, CIA, Biroul 2, Intelligence Service, angajau ași în materie de spionaj, indiferent de partea cui ar fi lucrat. În ultima analiză, la început s-ar putea mulțumi cu America Latină, ultimul refugiu al mercenarilor profesioniști. Cel mai adesea însă, gândurile îi se întorceau pe ulițele trecutului. Era ciudat că în una din cele mai neînsemnate fapte pentru o carieră care nu putea fi confundată cu cea unui misionar, o găinărie în fond, ridica acum probleme. Pe Camelia, șoricuța aceea zvăpăiată, care își închipuise că este spioana veacului, încercând să-l facă să danseze pe melodia ei, fusese obligat să-l chideze, deși o vreme îi se păruse că ține la ea. Valentina fusese însă realmente o victimă și, spre deosebire de cealaltă, se lăsa dominată. Sub regimul lui Ceaușescu, n-ar fi îndosnit niciodată să reclame, să facă scandal, să deschidă o acțiune judiciară. Doar când auzea de securitate, îi clănțeneau până și amigdalele. Nu mai putea fi însă la fel de sigur după Revoluție. Remușcări? Nu. Bilanțul corect. O parașută și o gânganie gospodină trecute în neființă. Două făpturi total neînsemnate și nefolositoare. Regreta însă anumite imprudențe. Fotografia Cameliei, care îi fusese dăruită într-un moment excesiv și pe care nu izbutise să o mai recupereze. Ca și inelul de smarald sau scrisoarea trimisă Valentinei unde deconspira o adresă clandestină. Nenorocita scăpase atunci ca prin urechile alcului. Ceea ce nu se întâmplase însă avea să se împlinească după 5 ani. O simplă amânare, lena destinului sau capriciu generos. Lătratul lui Bulă îi scurt-circuitară gândurile. Ora 7. Când naiba a trecut noaptea, azi e duminică. Dacă până miercuri nu primesc pașaportul de la Amigo, eliberez zona. Voi forța granița la sârbi. E cel mai la îndemână. Mă încetează ăsta să urle firar al dracului de javră. Iritat, deschise brusc fereastra. Bulă făcu câțiva pași înapoi, retrăgându-se în primul boschet. Lătra înverșunat, ca de frica morții. Fata nu se vedea nicăieri. Apucă primul obiect care veni la îndemână, un magnetit folosit de reposatul proprietar ca prespapie și l-a zvârlit cu putere. Bulă, atins la picior, schelălălăi jalnic și fugi scăpătând din curte. Du-te în dejigodie, marș! Ascunsă în colțul casei, Florina încremeni. Luă foc exteriorul în brațe, mângâindu-l cu mișcări mecanice. Se îndepărtățea până, pășind ca în transă, neștiind încotro să îndreaptă. Mintea îi era golită de gânduri, ochii plini de lacrimi, inima... Habar n-avea ce se întâmpla cu inima. O durea. Florina nu cunoscuse încă ce-i moartea. Peste ani avea să-și dea seama că o întâlnise în dimineața somnoroasă a unei duminici de martie, când murise Red Butler. Romanul doamnei Mitchell n-avea să-l recitească niciodată. Spre seară, simți că nu mai are răbdare. Se bărberi în grabă, trase pe el trenciul, plouă aici mai abitir ca la ecuator, de 3 ore în fiecare zi și pe urmă o ia de la capăt. Și se îndreptă spre poștă. Slavă Domnului, nu era de serviciu niciuna din pițpancele care făceau grație și zâmbre. Amploieta de la ghișeu, o femeie pe la vreo 50 de ani, care probabil nu mai știa cum arată o pijama bărbătească de pe la al 9-lea congres, îl schimbă un pumn de fise fără să-și ridice măcar privirea. 8:01. Intră într-o cabină, formă numărul și așteptă, bătând nerăbdător cu unghiile în aparat. Trilurile se succedau monoton. 10, 11, 12... Cu ochii minții vedea aparatul care zbârnea în interiorul binecunoscut. Telefonul se afla pe măsuță lângă televizor, vis-a-vis ușa care dădea spre baie, acoperită de o draperie. Poate am greșit.
Închise și formă încă o dată cele 9 cifre. Peste 10 minute, părăsi cabina cu buzele strânse și privirea încordată. Înțelegerea fusese categorică. Pot comunica în fiecare seară la ora 8. Dacă nu mă găsești, subliniase Amigo, înseamnă fie că am fost obligat să mă dau la fund și atunci vin după tine, fie m-au săltat. Ploaia rece și subțire golise străzile. De fapt, erau golite de mulți ani. Sub Ceaușescu le pustia bezna, precaritatea mijloacelor de transport și lipsa divertismentelor. După revoluție, televizorul. Îl aștept până poimâine seară. Dacă nu apare, înseamnă că l-au găbit și... Asta la vista, Amigo. Poate ne vom revedea într-o altă zi. Acasă, desfăcu harta și începu să calculeze timpul record pentru a putea parcurge distanța Piatra Neamț-Timișoara. În curtea vecină se auzea lătratul insistent al lui Bulă. În odaie, scrâșnet de măsele. Capitolul 7. Un optimist. Madame Sandeanu, se întâmplă ceva cu Florina? Nu este din odaie, n-are texte, n-a deschis pianul și nu stă călare pe telefon. Încearcă să discuți cu ea. Nevastă sa, îngrijorată și ea, izbucni. Discută tu! Voi sunteți camarazi, voi vă înțelegeți. Eu sunt zgripțuroaica. Dar ce vrea? Habar n-am. Stă cu ochii în tavan și refuză orice explicație. Temperatură n-are. E bizar, se frământă Sandeanu. N-a mâncat nimic de ieri și nici măcar nu l-a scos pe Bulă afară. Așa ceva nu s-a întâmplat niciodată. Doamna își aminti brusc. Chiar? Unde o fi Bulă? Parcă nu l-am văzut de mult. Răspunsul postului de radio Europa Liberă fu neașteptat de prompt, datorită unui reporter venit să ia câteva interviuri în România. Fostul major de securitate Liviu Turcu, contactat în timp record, dăduse următoarele informații. Fotografia și datele transmise de București aparținau colonelului Constantin Dimancea, personaj cu totul ieșit din comun. Datorită aspectului său, alură occidentală dând excepțional relief unui fizic remarcabil, fusese an de rândul folosit cu succes în misiunile din vest. De altfel, făcea parte din activul secret care nu acționa pe teritoriul României. Bine pregătit profesional, cunoscător al câtorva limbi străine, mult sânge rece, dur, chiar sadic. Un amănunt caracteristic, nu suportă animalele. În continuare, Liviu Turcu dezvăluia anumite aspecte de ordin general extrem de interesante. De obicei, agenții trimiși în străinătate cu misiuni care durau câțiva ani, în limbaj de specialitate cunoscuți drept spioni conservă, erau loviți de o așa zisă moarte civilă. Își schimbau numele și identitatea, pierau definitiv din peisajul cunoscuților, propriile familii îi considerau morți sau chiar dispăruți. Celebra trădare a lui Pacepa din 1978 constituise pentru serviciile de securitate un adevărat cataclism, aducând la cunoștința CIA listele agenților români care lucrau în Occident, aceștia deveniseră ineficienți și primejdioși, fuseseră imediat reclamați în țară. Aici au avut de întâmpinat o situație imposibilă. Indivizii obișnuiți să trăiască an la rând în condițiile confortului oferit de vest, s-au trezit plasați în diverse servicii administrative obscure, dezrădăcinați, străini în propria țară, unde își pierduseră definitiv persoana. Morți pentru familie și prieteni. Și nu puțini au fost aceia care și-au regretat amarnic întoarcerea. Dimancea, presupunea Turcu, era probabil unul dintre ei. Pentru a evita consecințele trecutului, preciza, unii agenți se supuseseră nu doar unor operații de plastică facială, dar chiar și unor ușoare intervenții pe coardele vocale pentru modificarea timbrului, semnalment important în fișa unui individ. Oamenii aceștia trăiesc azi sub o a doua, o a treia identitate falsă și nu neapărat în România. Reperarea lor, date fiind împrejurările arătate, este foarte anevoioasă, dacă nu imposibilă. Capitanul Dima, netezind de lung hârtia cu mișcări încete, de parcă ar fi fost filmate în relanti. Majorul respira adânc, scărpinându-și cu pixul cârlionții de la ceafă. Ne plăștirăm! Nu mai ai vreo idee? Hai să ne punem creierii în mișcare! Să ne imaginăm că suntem particularii ăia dați dracului și că clientul ne-a fluturat pe sub nas un cec de $1,000,000. Asta face să-ți vâjie glandele. Întrebă după câteva clipe. Auzi ceva? Ce naiba să aud? Glandele. Costache dădu din mână sâcâit. Lasă-mă, nene, că nu mi-ar da de bancuri. Se plimba furios prin pilou, lovindu-se cu pumnul în palmă. Maiorul Rădulescu aprinse o țigară
și îl observă o vreme în liniște, printre nori de fum. Ascultă, fiule, ce-ți spun, rosti cu blândețe. Tu ai fost un băftos până acum, dar e bine să știi un lucru. Îl mai as dintre aș, că lucrează la Scotland Yard, închede Zorfevră, pe Alea Crocodililor, biroul Palmier 5 sau în Calea Victoriei și tot a înregistrat niscai rateuri la viața lui. Și asta e valabil pentru orice meserie. Costache se răsuci ca ars. Dezarmăm? O lăsăm baltă? Nu zic asta, dar deocamdată toate căile s-au închis. În consecință, nu ne rămâne altceva decât să așteptăm. Ce? Să se manifesteze. Să-și semnaleze într-un fel existența. Să facă vreo gafă. Și dacă a fugit din țară? Rădulescu ridică mâinile la neputință. Fatalitate! Rămâne să dea socoteală celui Dumnezeu din celui Melag unde poposi. În orice caz, expediază semnalmentele la toate frontierele. Costache părăsi biroul înnegurat. Se simțea nemulțumit și supărat. Pe el, pe neaferică, pe fatalitate. Câinele dispăruse. După ceasuri întregi de cercetări înfrigurate, faptul, cel puțin pentru Sândeanu, devenise o certitudine. Îl căutase pretutindeni, fără a-și ascunde scepticismul. Bulă era un cățel prin excelență domestic. N-avea curiozități care să depășească portița grădinii, instinctul vagabond îi lipsea cu desăvârșire. De altfel, lecturând pierderile din mica publicitate, Sândeanu se mira necontenit cum de se pot rătăci câinii. Fenomenul venea în totală contradicție cu poveștile despre senzaționalele întoarceri acasă după mulți ani și de la sute de kilometri. Formidabil, domnule, ce înseamnă instinctul! Îi foloseau toate polițiile din lume, performanțele canine de inteligență și abilitate deveniseră legendare. Și, dacă mai înțeleg chestiunea, își zicea Sândeanu, la pechinezi, șoricari, caniși, flecuștețele de salon, nu înțeleg cum de se pierd câini serioși, lupi, ogari, prepelicari sau alți patricieni ai regnului. În serara le curmă orice nădejde. Cina fu un parastas imposibil. Florina, plânsă, nu se atinse de mâncare și urcă imediat în camera ei. Sândeanu încercă să coloreze starea de spirit. Mâine dimineață dau anunț la ziar. Fier ar să fie de viață, explodă nevastă sa. Am zis de atâtea ori să nu ne luăm câine, dar acum mă jur, a fost pentru ultima dată. Să nu disperăm, cine știe? Ce să știe? Dacă era rătăcit undeva pe aici, până acum apărea. Îl cunoaște tot cartierul, până și sectoristul sau vardistul, ce dracu o fi acum. Sândeanu închise nervos televizorul. M-au înnebunit ăștia cu găvăreala. Să oprim fața nevestei si, privind-o intens, de parcă ar fi așteptat efectiv un răspuns concret. Și totuși, unde a dispărut? Aici e un mister. Misterul avea să fie dezvăluit a doua zi de dimineață. Domnul Vasilescu, pensionar, vecin de stradă cu Sândenii, îi căută la prima oră, înainte ca aceștia să plece la serviciu. Era un bătrân distins, mult simpatizat în cartier, cu o fizionomie pitorească, de bunic clasic. Vârsta venerabilă îi încuraja pe cei care își închipuie că fericirea vieții constă în longevitate. Părea vădit încurcat, cu expresia caracteristică a individului care detestă să aducă vești proaste. Știți, începu să-și umezească buzele, cățelul dumneavoastră. Doamna Sândeanu, care își verifica grăbită poșeta, înainte de plecare, înjurând de lungând, uite la ce oră vine și asta să te deranjeze, se răsuci fulger. Unde e? L-ați găsit? Îmi pare rău, e... L-am găsit la noi, în pubela din fața casei. M-am mirat chiar. Cum? A murit? Florina coboră scara cu tașca pe umăr. Sări ultimele trepte și repezi la bătrân. Cine a murit? Bulă? Sândeanu o mângâie pe creștet. Fii cu minte, fetițo. Să vedem. Florina și doamna Sândeanu țâșniră pe ușă. Vasilescu continua să dea explicații. Poate n-aș fi dat peste el, dar nevastă mea a rătăcit iar cheile. Mi-a fost teamă să nu le fi aruncat din neatenție în coș. I s-a mai întâmplat cu o linguriță. Săptămâna trecută i-am găsit ochelari în frigider. La vârsta noastră, zâmbi scuzându-se, devii distrat. De aia am scotocit. Cățelul zăcea pe un jurnal lângă container. Ciudat, se gândi Sândeanu. Nu par accidentat și cine avea interesul să-l ascundă? Strigătul fetei îl cutremură. El l-a omorât, tată, el! Sândeanu se sperie de paloarea chipului, de linia înghețată a gurii. Cine, draga mea? El! Red Butler! Maică sau privind grozită.
Trebuie neapărat să o vadă un psihiatru. Era o față de masă pretențioasă, un macrameu imens, presărat cu medalioane gobelin, pe care doamna Lily o începuse înainte de a se căsători. Războiul întrerupse migăleala și, vreme de câteva decenii, rămăsese înfășurată în hârtie de mătase într-un fund de șifonier. De câte ori făcea ordine în dulapuri, cam la câțiva ani odată, Pavelasca desfăcea pachetul, privea cu nostalgie broderia și o strângea la loc. Acum n-am timp să o isprăvesc, când o ieși la pensie. Într-adevăr, după pensionare o scosese afară, dar mai mult, așa cum recunoștea ea însăși, ca să o baladez de colo-colo. La răstimpul totuși, pentru a se convinge că nu-i de tot trândavă, lua acul în mână și comintea cam 20-30 de împunsături, după care abandona lucrul. Trebuie să-mi schimb neapărat ochelarii. Pavelescu era de acord. Adera spontan și cu entuziasm la orice inițiativă de lene și inactivitate, mai ales că nu vedea niciodată rațiunea unui efort inutil. Am stat o viață fără gobelin. De ce să-ți strici ochii? Ca să tremuri după aia că se varsă cafeaua pe masă? Ca de obicei, Mișu etăcă frunzărea gazetele. Cumpărau tot ce găsea la chioșcul de ziare, se mirau nespus că publicațiile îi costă zilnic 50 de lei, dar chestiunea în sine nu le indispunea bugetul și persevera. Ca să vezi, mormăi Pavelescu, scoțându-și scopitoarea din gură. Ziceam că doar Ceaușesca era sadică. Apropo de ce? Vezi că ești murdar pe bărbie. Nu ți-i minte? Am citit acum vreo 2 luni, în zigzag parcă. Pe unde se ducea, toți câinii și cocoșii erau lichidați. Uite încă unul dement, probabil. O familie din Piatra Neamț își găsește cățelul, un fox terrier, la lada de gunoi, asasinat. Pavelesca îl cercetă peste ochelari. Cum? Cu un lac de mașină de cusut. Îl au descoperit în ceafă. Doamna Lily scoase un țipăt și scăpă lucrul din mână. Mișule, îți dai seama? Ce? Pe Valentina tot așa au lichidat-o. Cu un lac. Ăsta e criminalul. Stai puțin, Lilișor, zău, ești prea de tot. Să nu luăm razna cu fantezia. Nu te avânta. Bătrâna a zvârli lucrul din poală și se repezi hotărâtă spre telefon. Ba, mă învânt! Vezi că dă mușețelul în foc. Deși poliția din Piatra Neamț fusese alertată și de cel puțin 3 ore zona, strada Povernei și împrejurimile, erau supravegheată, maiorul Rădulescu ținuse să-l însoțească. Rechinul e prea interesant și prea important ca să ne permitem să-l ratăm. Nici o măsură de precauție nu-i excedentară. Și apropo de agenția aia formidabilă, propun să-i zicem Megre. E bine să ne obișnuim cu colaborarea. Costache zâmbise. Aha, cum rămâne nene cu încurajarea liberei inițiative a cadrelor juvenile? În realitate se bucura. Nefrică constituia o prezență tonică, iar risipa de comentarii filozofice pe marginea unui fenomen sau altul nu înceta să-l amuze. Vezi, domnule, constata de pildă Navion, ceva să zică avantajele unei prese libere? Dacă întâmplarea n-ar fi fost relatată în gazetă, paveleștii n-o citeau. Și dacă n-o citeau paveleștii, să o spun deschis, Costache, eu unul nu mai făceam iluzii. Eram încredițat că individul a dispărut pur tujur. Știu, râse Costache, dar iată că ți s-a îndeplinit ruga. Le bococo s-a manifestat. Fără gazetă, degeaba se manifesta. Când ar fi scris Scânteia despre drama unui cățel? Scânteia sau orice altă publicație. Așa-i, nefrică. Ai dreptate. Îl întrerupse Costache cu gândul în altă parte. Problema e că nu prea avem probe. Maiorul Rădulescu zâmbi liniștit. Ia învățătură de la o deșcă bătrână. Decât dovezi cu sacul și crocodilul dat la fund, mai bine probe insuficiente cu șmecherul după gratii. Probe ai timp să cauți. Mai prinde însă urma lăsată pe apă de pasărea în zbor. Faci și poezie în Africa? Nu mai fac, că am ajuns. Zburau deasupra Bacăului. Simțea o neliniște care nu-i era proprie. Hotărăse să aștepte până la 8. O ultimă șansă pentru Amigo, dar și pentru el însuși. Era desigur obișnuit să acționeze singur, dar știa cât de prețios poate fi la drumul hăituit un prieten pe care să te poți bizui. Amigo era unul dintre aceștia. Nu odată făcuseră echipă împreună. De câteva ori ieșise în curte, încercând să adulmece, să sesizeze neobișnuitul. Aparent, strada păstra aspectul cotidian din orele înserării. Televizoare deschise, trotuare pustii, foșnetul particular al copacilor desfrânjiți, liniște desăvârșită. Nici măcar câinii nu lătrau. Bulă pe semne, n-avea vecini în cartier. Pariez că parașuta aia mică îl caută și acum.
7:30. Ca să-i treacă timpul, aprinse o țigară. Trăgea rar, atent la orice zgomot de afară. Ca bun profesionist, își calcula toate șansele. Mai ales eventualitatea unui eșec. Chiar dacă pun laba pe mine, nu au probe. Și recapitula încă o dată, a N oară, împrejurările celor două crime. Camelia încerca să se-l șantajeze. Prin intermediul ei, cunoscuse un elvețian. Câteva afaceri. Câștigase ceva dolari, o sumă cotietă. În schimbul discreției, Camelia îi pretinsese un pașaport pentru Occident. Obraznică și imbecilă. Dacă nu-l obțin în 10 zile, ciripesc totul unde trebuie. Da, îi făcuse rost de pașaport. Unul strașnic, îl mare, îl din urmă. Valentina, vara sa, știa tot. Încercase să o sperie ca să obțină de la ea corpul delict, cele câteva obiecte dăruite Cameliei. În primul rând, fotografia, apoi inelul cu smarald. Știa că sunt ascunse la ea. Smarandul, în special, era compromițător. Îl adusese din Italia și o vreme, când cerul dragostei lor era mai senin, Camelia se fălise cu el pretutindeni, considerându-l, sau cel puțin declarându-l, inel de logotnă. Erau prea mulți cei care știau cine îl dăruise. Trebuia ștearsă orice urmă a legăturilor. Strivi țigara în farfurioara ceștei de cafea. La dracu, nu vreau să mă mai gândesc. 7:25. Amigo, te-am salutat. Se opri în mijlocul odăii. Un licor de bucurie o ia prinsă privirea. Se auzeau pași pe alee. Stinse lumina și se apropie de fereastră. Nu se vedea nimic. O părere, probabil. Soneria fulgeră scurt timp. Deschise ușa brusc, îi fu de ajuns o privire. Potera! Costache stătea în prag și imediat în spate, barând ieșirea, maiorul Rădulescu. Pe cine căutați? Întrebă inutil. Neferică, răspunse bine dispus. Pe matale. Și pot să mă crezi că nu-i nicio confuzie. Se culcară spre miezul nopții, după închiderea emisiunii. Doamna Lili, somnoroasă, se mulțumi cu o toaletă a obrazului mai sumară și se vrâi imediat sub plapumă. Mișu că îi căută mâna. Am văzut azi primii bujori în piață. Unele flori mă emoționează în mod special, mai ales cele care apar primăvara. Zambilele, liliacul, narcisele. O țin minte pe Valentina într-un an, lăcrimând în fața unei tufe cu stânjenei. Știi unde? În curte la Procopii. Cred că toată lumea simte la fel. Doamna Lili căscă. Dacă tu îți închipui că mai e azi în stare cineva să observe ca un florit bujorii sau scaieții și încă să mai și vibreze, înseamnă că te plimbi pe calea lactee. Toți n-au un cap decât FSN, PNC, trăiască, jos, siglă și platforme, ocluzie politică. Bătrânul suspină. E păcat. E păcat să nu observi cât de frumoși sunt bujorii. Doamna Lili, aproape adormită, șopti. Poate că încă nu le-a venit vremea. Pavelescu întoarse capul contrariat. Cum nu le-a venit? Nu ți-am zis că am văzut azi bujori în piață? Bătrâna suruse în somn. Câteva minute mai târziu, domnul Mișu Milcea Tudor Ionel Pavelescu, zis ETC, o ajuse din urmă, pe același itinerar. Poate calea lactee. Se întorseră la București cu un aro al poliției din Piatra Neamț. Flancată de Costache și de Maior, frumosul Coco fuma liniștit, fără să scoată un cuvânt. Abia în apropiere de capitală, emise primele sunete. De fapt, un râs înnebușit. Facem un pareu, băieți! Ia te uită! Exclamă maiorul Rădulescu. Și ziceai că tovarușul Singer n-are limbă. Apropo, unde ții acele alea? Sunt de la mașina de cusut ală bunică ta, nu-i așa? Ce pariu? Întreba Costache. Coco zâmbi, etalând o dantură strălucitoare. M-ați priponit. Bravo vouă! Dar nu trece anul și ne dăm bună ziua pe calea Victoriei. Eventual, bem o vodcă împreună și bulevardul și ne povestim amintirile. Maiorul Rădulescu încercă să râdă. Îmi plac optimiștii, metr Coco. De fapt, ce vrei să spui? Nimic extraordinar. Am urmărit la televizor niște procese. Apoi, nu mai spuse nimic.